Povestea mea este extraordinară. Eu sunt foarte mândră de mine. Sunt prea mișto. Dacă mi-ai făcut-o negativ sau nepotrivit, s-a închis de tot. Pentru mine nu mai există. Adică nu mă întorc să-ți fac rău sau să-ți arăt eu ție niciodată. Deloc. Nu mai există. Ai fost înșelată? Da. Și cum ai trecut peste? Sau ai trecut peste? Cred că m-a ajutat. Tu îi vezi dezbrăcați pe amândoi în fața ta. Ai ajuns acolo, s-a întâmplat asta? Nu vorbesc despre subiectele acestea pentru că nu mai s-a dus, dar ca idee, imaginea a existat întâmplare. la un moment dat în viața mea, da, a existat, am văzut-o și cred că m-a ajutat extrem de mult să o văd, imaginea asta. Pe secundă am rămas mută, îți dai seama? Am zis, what? N-am știut cum să reacționez, ok, asta este și am plecat. Și am stat și m-am gândit ce am de făcut într-o astfel de situație. Nu m-am căsătorit și nici nu o să mă căsătoresc pentru bani. Am stat și m-am uitat la el de sus până jos, omul milionar, și am zis, nu, iartă-mă, te rog, mai ies cu un băiat acum și nu pot să. Eram singură, domnule, ești nebun. La un moment dat chiar eram cu un băiat într-o relație de lungă durată și am făcut pană pe autostradă și eu am schimbat roata și el stătea și se uita. Să nu mai zic fizic, să fie și el înalt, că nu mai vreau de ăștia mici, că sunt și eu înaltă și nu mai pot să mă cobor. Nu mai pot să mă uit în jos că îmi cade coroana. Sunt senzațional de frumoasă, mă înțelegi, de când mi-am făcut părul șaten. Jur, deci mă uit în oglindă și mi se pare că am o strălucire și o liniște pe față. Aoleo, am avut atât de multe de tras și de învățat. Dacă vrei să fiu și mai exactă, nu-mi pare rău de nimic din toate cele pe care le-am trăit, deși au fost groaznice, multe dintre ele. Dar trebuia să le trăiesc ca să ajung la performanța de acum, dacă putem să o numim așa. Ne spălam la Lighean, în Lighean. Încălzeam apă pe foc, pe sobă, în oală și puneam să ne spălăm acolo. Eu când am ajuns prima dată la o baie, zic, ce asta? Serios? Câți ani aveai? 14-15 când am ajuns la liceu prima dată. Bucură-te de ce poți să faci tu, sau adus lucruri să te bucure pe tine, decât să cauți rău în cineva pe care nu-l știi personal. Dragilor, bine ați venit la Vorba lui Jorge sau bine ați revenit. În episodul de astăzi avem o fată frumoasă, așa cum am trecut-o eu prima oară în telefon. O cheamă Ramona, dar nu-i soția mea. Este o fată pe care o vedeți în fiecare zi, dacă dați drumul la televizor. Este vorba de Ramona Olaru. Bine ai venit la Vorba lui Jorge. Bună seara și bine v-am găsit! Draga mea, sper că te simți confortabil aici la Vladila. Sunt prietenii mei care mă găzduiesc aici la podcast. Ei fac tapet personalizat și mobilier personalizat. Dacă ai nevoie acum... M-am apucat acum că mi-am luat apartament și da, am nevoie. Da? Da, nu vreau să plătesc. La ei. Dacă fac pe ochi frumoși sau pe o glume, da. Da. Măcar un tapet în dormitor, îmi faceți și mie un pat. Sigur, se rezolvă. Unul pe un perete. Se rezolvă. Da, așa facem. Da, câți ani de când ne cunoaștem? Mulți. Tu prezentai la... Prietenii de la 11? Păi dacă ne luăm de atunci, 2017? 18? 2017. Că ai zis Ramona Frumoasa, așa ai zis. Da. Și așa te-am trecut în telefon. Ramona Frumoasa. Păi bravo. Prietenii de la 11, după ce aia nu mai... Am zis după aia, stai așa că... M-ai schimbat? Acum nu. A rămas tot Ramona Frumoasă? Nu știu, stai să mă uit, că parcă cred că l-am stricat. După aia m-am... Era și iurea să vadă toată familia ta când deschideai telefonul. Nu mai ești. Sunt pe Ramona Frumoasă. Ramona Olaru ești trecută. E perfect, asta este emblema. Da. Păi și nu vrei să-l schimbi? Ce? Numele? Da. Păi oricum l-am schimbat, ăsta nu-i numele meu de fată. Am rămas de la fostul soț. De la fostul soț? Da. Eu citisem ceva că ai fost căsătorită. Am fost căsătorită și am păstrat numele. Ești căutată, toată lumea te sună și n-am putut să începem până acum, ai vorbit la telefon. Dar nu, de obicei când stau degeaba, nu mă sună atâtea numere de telefon. Înțelegi? Nu mă sună nimeni. Deci dacă am 3 ore... telefoanele favorite, dacă sună cineva din familie sau nu le ai? N-am. Păi ar trebui să-mi fac, nu? Fost favorite. Nu și când te sună de 2 ori la distanță scurtă, sună tare, chiar dacă e pe silent. A, da? Și atunci știi că e ceva... E ceva important, neapărat. Nu știam lucrul ăsta.
Nu m-am băgat așa mult în tehnologie. Folosesc telefonul să fac filmulețe, să fac poze și să trimit mesajele alea de noapte bună. Așa zi-mi, domnișoara Olaru. Acum da, sunt înapoi. Așa. Deci stai așa, cum te-ai născut? Cum m-am născut ca toată lumea, pe bune? Păi n-ai zis că te-ai născut la 7 luni? M-am născut la 7 luni, da. După ce s-a încercat de mai multe ori scăparea de mine, așa erau vremurile atunci. Eram deja al treilea copil, era prea mult și eram și fată, cred că atunci nu prea erai, nu? Să faci fete sau să faci băieți. Nu mai știu, că mi se povestea că atunci, la vremea respectivă, nu aveai voie sau nu era prea indicat să faci fete sau ceva. Ce ai mai, dar când te-ai născut la 1800? Era, nu că nu te lăsau neapărat, dar nu știu ce reguli mai erau pe acolo care nu erau tocmai favorabile pentru familie. În 89, când te-ai născut? În 89 și înainte de 89. În fine, și s-a încercat scăparea de mine în mod insistent și într-un final am insistat să vin și am venit la 7 luni. Pe data de 7/7. Eu am zis că am venit aici pe lumea asta cu un mesaj sau cu o lumină asupra persoanelor pe care le întâlnesc. Știi că de fiecare dată întâlnesc persoane care au nevoie de ceva ajutor din partea mea? Sau, mă rog, nimeresc în momentul în care au nevoie de ceva ajutor. Serios? Cum s-a întâmplat asta? Cu toată lumea, în mare parte cu partenerii pe care i-am avut, simțeam într-un fel sau altul că sunt atrasă de ei pentru a le rezolva vreo anumită problemă sau vreo anumită traumă, nu știu. Ce se nimerea în momentul respectiv sau simțeam eu că trebuie rezolvat. Să activezi o salvatoare din tine? Într-un fel. Nu mai sunt. Nu mai ești, gata. Ți-ai dat seama că nu e bine. Nu mai sunt în modul ăsta, dar oricum sunt tot un om la fel de bun. Eu n-am prieteni foarte apropiați. Nu prea am prieteni. Adică mai cunoștințe. Nu-mi place să țin oamenii foarte aproape de mine, dar în cazul în care este nevoie să ajut, sunt în prima. N-am niciun stres. Și cu tot. Adică pot să rămân eu fără lucruri și le dau lor. Nici nu vine să cred. Am zis să mă mai opresc. Nu e ok. Frână. Nu e bine așa. Ok. Și ești a treia din familie, da? Mai ai o fată? Am un frate și o soră. Un frate și o soră. Amândoi mai mari, iată. Sora mea mai mare cu 2 ani, fratele cu 4 ani. Cu 4 ani. Suntem făcuți din 2 în 2. E foarte bine așa. Da. Și eu și sora mea la fel, tot 2 ani distanță între noi, bătaie și iubire în același timp. Da, și la noi a fost la fel. Acum suntem mai apropiate, cel puțin eu cu sora mea, pentru că locuim amândouă aici în București. Și suntem mai apropiate. Acolo la țară mai greu. Sunt din Călăraș. Mă rog, din județul Călăraș. Mai exact? Acum ai mei locuiesc într-un sat care se numește Tudor Vladimirescu. Ai văzut cum am schimbat de la Bagavantă la Lady? Ai văzut? Am învățat. Așa, probabil când am vorbit de zona respectivă mă dusesem, știți, ca acolo. Da, eu de fapt m-am născut în județul Prahova, orașul Vălenii de Munte. Ai mei s-au mutat după aceea în județul Călăraș, sat Drajna Nouă, ferma 6 Cosâmbești. Am crescut într-o fermă, da, până la 19 ani, când am hotărât să plec de acasă, dar între timp ai mei s-au mutat într-un sat apropiat, într-un sat normal, nu la fermă pe câmp. Poveștile astea sunt deja știute, nu știu dacă tu n-ai citit ziarele. Am văzut asta. Oricum, niciodată nu e suficient timp să povestești chiar tot, știi? Chiar avem timp, poți să povestești ce vrei. Da, ai tu, dar eu sunt plecată de acasă de mult. Adică trebuie să ne mai întâlnim vreo 3-4 seri ca să-ți mai povestesc tot ce se întâmplă sau de unde vin. Poți să vii și cu soția ca să știu. Da, veniți. Veniți la mama. Am zis că la un moment dat trebuie să fac și eu un fel de podcast de ăsta sau ceva prin care să motivez, de fapt, mai mult persoanele. Nu știu dacă neapărat podcast, dar ceva de motivație. Hai să motivăm oamenii. Da. Cum? Păi povestea ta de viață. Povestea mea este extraordinară. Eu sunt foarte mândră de mine. Sunt prea mișto. Acum astea, dacă se decupează așa... Asta e TikTok-ul, da? O să sune, iată, cu și asta e mișto, ea. Țărancu, știi, cam așa. Dar, când scoți din context, așa este. Povestea mea de viață este una de carte, de film. Pot să trag ăsta mai mult ca să nu mă mai întind eu? Simte-te ca acasă. E ok? Da, să nu mă mai întind eu, că mă simt, sunt și un pic cocoșat. Că trag și eu așa, gata. Sunt și un pic cocoșat așa. Deci, ți-am zis unde m-am născut, unde am crescut și la un moment dat m-am hotărât să plec la București. Mamă, de câte ori am zis povestea asta.
Am strâns câțiva bani ca să pot pleca la București, să-mi găsesc, să-mi fac un viitor, dar nu suficient sau nu prea mulți și nu aveam nimic un plan exact de făcut din momentul în care ajung la București. Păi stai să vezi că mi-am găsit pe net o chirie, un apartament, o chirie. Am găsit, că și acum dacă cauți pe net să te duci să stai în chirie, găsești. Și când am ajuns în București, îți dai seama, nu cunoșteam pe nimeni și nimic, găsisem prin Crângași acest apartament. M-am întâlnit cu omul respectiv, care era la etajul 10 apartamentul, îmi amintesc și acum foarte bine, și nu-mi funcționa liftul. Și până sus, domnul m-a ajutat cu bagajul. Aveam un troller cu câteva rochițe, câteva sandale, era vară, mi-amintesc și acum. Și, mă rog, ce aveam eu? 3 țoale. Și m-a dus la etajul 10 și când am ajuns acolo era o fată într-o cameră și mai era o cameră liberă și a zis că fata sta acolo și eu în camera cealaltă și avem o baie comună, așa era treaba. Și am zis, ok, pentru mine era convenabil pentru că plăteam mai puțin. Și mi-a zis, însă vreau să plătești altfel. Și am zis, cum altfel? Și el a zis exact direct cum altfel și înțelegeți voi cum altfel. Și eu fiind venită singură de la fermă și țărancă și la comportament și la orice, băga-mi să-ți dau să du-te cum... Mă iertați, să-ți dau, să-ți bag. Mi-am luat bagajul și am coborât pe scări. Scuzați-mă. Pe scări 10 etaje singură cu bagajul ăla. Figa light sau figa normală? Orice ca să pot să dorm. Are ceva de nedormit? Nu are... Și de ce light și de ce normal? Că ce are? Zahăr? Zahăr normal. Normal, că n-am problemă cu zahărul. Așa. Nu sunt chiar așa tânără. Nu pune aici, așa acolo. E aici, mă, cum se spune? Hai, mă servești frumos. E normal. Șampanie. În fine, și am plecat și m-am așezat pe o bordură în fața blocului și nu știam ce să fac cu viața mea, pentru că nu mă puteam întoarce acasă să spun că am dat fail. Mai ales că mama nu mă lăsase să plec din prima. La mulți ani. Noroc, bine ai venit. Sănătate. La mulți ani. Așa. Și am zis, eu nu mai duc acasă să mă dea ăștia... Să facă mișto de tine. Exact. Și aveam niște prieteni la facultate care erau ei fuseseră cu mine în facultate, în liceu la Slobozia, că eu am făcut liceul la Slobozia. Și băieții ăștia erau deja la facultate, la agronomie, la Universitatea de Științe Agronomice și Medicină Veterinară București, secția agricultură. Și i-am sunat pentru că ei mereu îmi spuneau, băi, hai pe la București, să ieșim pe aici, hai să nu știu ce. Și mi-am adus aminte și am sunat și le-am zis, bă, nu mai am unde să stau, pot să stau și la voi o zi, două, până găsesc unde să stau. Asta se întâmpla în cămin cu 5 băieți în cameră. Era cămin de băieți. Iată. Și m-am dus și m-au primit la ei și n-am găsit între timp o altă chirie. Cât timp? Mult timp, vreo 6 luni. Vreo 6 luni n-am mai găsit o zi, și două, oricum începusem să cheltuiesc banii pe care îi aveam și nu prea aveam de muncă. Unul dintre băieți era un fel de agent, nu avea o agenție și mă mai ajuta să mă duc să fiu hostess pe la anumite evenimente, să mai câștig tot 100 de lei sau cât se plătea la vremea respectivă. Și uite așa, ușor, ușor, am stat cu ei 6 luni pentru că nu găseam și nu mai aveam bani suficienți pentru a plăti chirie pe 2 luni, că știi că așa se plătește pe 2 luni, ca să ai o garanție. Și la un moment dat, unul din băieți a zis, bă, cred că e suficient, nu vrei să te înscrii la facultate să-ți dea ție camere la fete, la căminul de fete? Și m-am înscris la Facultatea de Științe Agronomice și Medicină Veterinară, la secția agricultură, unde am intrat, evident, printre primii, pentru că aveam și o notă bună. Și mi-au dat și loc la cămin și m-am dus la facultate, dar și munceam și ziua și noaptea. După facultate munceam, hostess la piscină, seara hostess la diverse evenimente, nunți, botezuri cu metri și după aceea, după 12 noaptea, eram PR în club, iar la 4-5 dimineața ajungeam la cămin, dormeam până la 7 și după aceea munceam la facultate. Și asta se întâmpla de cel puțin 4 ori pe săptămână. În fine, și le-am făcut pe astea, mi-au dat oamenii loc la cămin, m-am dus la facultate timp de 4 ani și după aceea m-am înscris și la master, am făcut și masterul, sunt inginer în agricultură durabilă și am făcut, la început să plec înainte să plec în București, am făcut și 2 ani de contabilitate la o facultate la distanță, nu mi-a plăcut și am renunțat și tocmai din acest motiv am și plecat la București. Și uite, așa s-au legat lucrurile mele, între timp am început să mă angajez în diverse locuri.
am lucrat foarte mult în club, după aceea pe la un birou de avea o salină de suprafață, dacă știți pe aici prin București. După aceea m-am angajat în casino, am lucrat în casino vreo 2-3 ani, cam așa. Și după aceea am început să lucrez la TV, am ajuns prima dată în 2013. La distanță de? La distanță de ce? De când ai ajuns în București până în 2013. Păi, cred că am ajuns în 2010, nu? Da, 2010. 3 ani. E bine. În timpul ăsta s-au întâmplat toate. Făceam de toate. Lucram și acolo, și acolo, și acolo. Mă duceam și la facultate și după aia și la master. Și după aia am lăsat, am lucrat la casino, am lăsat casino, m-am dus la TV, n-am mers la TV, am mai lăsat, am mai lucrat în altă parte. După aia iar la TV m-am dus la Super Bingo Metropolis. Dacă ți amintești, Da. prima oară acolo am fost. S-a terminat Super Bingo Metropolis, am mai stat, nu știu ce, am mai făcut alte joburi, că la fel, hostess, PR, prin diverse locuri. Cam asta făceam în general. Era mai ușor și câștigam destul de ok cât să mă întrețin. Mai găsisem și un iubit între timp cu care m-am și căsătorit și căruia i-am luat și numele și l-am și în ziua de astăzi. Dar cum te numeai înainte? Înainte mă numeam Plăișanu Nicoleta Ramona. Plăișanu. Plăișanu. Și era mai simplu numele lui. Începusem să devin cunoscută în televiziune și am zis că e mai ok să-l păstrez pe ăla când s-a produs divorțul. L-am întrebat dacă e de acord, a fost de acord, l-am păstrat și iată-mă ziua de astăzi cu același nume. Olaru, Ramona Olaru. Foarte tare. Da, scurt. Mamă, ce scurte. Hai că s-a întâmplat ceva. Ai tăi trăiesc? Da. Da? Sunt acolo la țară amândoi și cu fratele meu care locuiește tot cu ei și cu soția lui și au și un copil pe care eu l-am botezat. Da, am văzut că ești foarte fericit așa cu titulatura de tușii. Tu și mai am și la sora mea și Da. acolo mai am un nepot și o nepoată. Dar cu sora ta, și sora ta e singură și stă cu tine? Sau cum am înțeles eu Nu, greșit? nu sau? stă cu mine. Și asta în București aici, cu doi copii că am ai înțeles ei, că stă cu mine, soțul așa am ei. înțeles. Nu. Nu, am zis că noi suntem mai apropiate aici în Că București. sunteți în București. Că ei sunt stă departe. cu mine, ai zis. Și eram... Nu. Aici suntem mai apropiate pe plan local. Mă rog, apropiat. Nu e neapărat că eu stau în Pipera și asta în militarie, ca și cum asta în alt oraș. Păi da, e alt oraș. Dar măcar suntem în București. E în București, da, foarte frumos. Nu neapărat că eu sunt în Tu București. ești în afară, tu ești în Tunari. Da, fix. Da. De fapt, rog, e alt oraș, de tocmai fapt de-aia. în voluntari, alt oraș. Da, voluntar, da. În voluntari. Da, ia uite cum e altceva. Da, zici, ce mai vrei să știi? Că spun, mamă, m-am pornit, am multe de vorbit. Păi spune-mi cum ai ajuns tu să... Cum ai ajuns să mă iubești nici până azi? Ce facem noi cu viața asta romantică, Ramona? Aoleo, am avut atât de multe de tras și de învățat. Dacă vrei să fiu și mai exactă, nu-mi pare rău de nimic din toate cele pe care le-am trăit, deși au fost groaznice, multe dintre ele. Dar trebuia să le trăiesc ca să ajung la performanța de acum, dacă putem să o numim așa. Căci acum mă simt foarte bine și am înțeles foarte multe lucruri când e vorba de viața romantică sau de viața de cuplu. Și care sunt lucrurile alea care ți-au rămas? Ca și Mi-a rămas în mare parte ce nu ar trebui să mai accept de la un bărbat sau ce ar trebui sau unde ar trebui să-mi fie standardele. Și ce n-ar trebui să mai acces la Aoleu! pe lista? Hai. Doamne ferești! Ce m-ai întrebat? Ce nu mai accept de la un bărbat? Mamă, multe lucruri. Multe lucruri. În primul rând, în primul rând, trebuie să fiu respectată din primul moment în care eu mă întâlnesc sau vorbesc cu un bărbat. Dacă am simțit o mică urmă de ceva nepotrivit sau de lipsă de respect, nici măcar nu mai există o a doua discuție acum. Cred că, știi cum rulează acum pe net un mesaj, dacă vrei, care sună ceva de genul, cred că m-am vindecat prea mult, că nu mai îmi place de niciun bărbat sau ceva de genul ăsta. Cam așa sunt eu acum. Pentru că la orice chestie minoră am tăiat. Practic nu mai existi pentru mine. Nu mai existi. De curând vorbeam cu un băiat de vreo lună de zile și, nu de curând, acum vreo 3 luni, cred, sau ceva de genul ăsta. Vorbeam de o lună de zile, tot ok, ne vedeam, ieșeam la masă, am și plecat împreună și la un moment dat trebuia să plecăm undeva
Și mi-a zis, trebuie să plecăm la 12:30 după ce termin eu emisiunea, vinerea, ca să putem să plecăm vineri și sâmbătă. Și nu mi-a răspuns la telefon până la 2:30. Care noi stabilisem toată săptămâna că vineri plecăm la 12:30. Vineri eu la 12:30 termin, mi-am luat bagajul în mașină, ca să nu mai plec cu mașina mea, și vii să mă iei de la redacție și plecăm. Până la 2:30 nu mi-a răspuns că nu știu ce treabă a avut și că a avut telefonul nu știu unde. Și am zis, ok, să nu mai vin niciodată. Punct. Pa. Și nu am te-a mai sunat vreo da. lună, dar nu am mai existat pentru el. N-am răspuns la nimic. La absolut nimic. Nici la mesaj, nici la apel, la nimic. Și de unde vine siguranța asta și dezvoltura? După prea multă suferință? După prea multe lovituri. După prea multe lovituri și prea multe șanse oamenilor. Eu sunt un om foarte bun când vine vorba să dau lucruri. Ți-am mai zis și mai devreme să dau lucruri oamenilor din jurul meu și le dau până la refuz, până rămân fără energie, fără nimic. Sau cel puțin le dădeam. Că acum nu mai simt deloc. Adică îți dau puțin, foarte puțin, dacă am văzut că mai arăs un pic, gata, nu mai încerc și a doua oară să zic, băi, hai să-ți mai dau. Nu mai există deloc. Și poate nu e bine, poate că nu e bine nici așa, dar măcar mă simt eu mai bine și mai fericită și mai liniștită. Caută nu mai tulbură nimic. Pe net legea datului și primitului. Ce? Carte? Nu, e o lege, da. Citește Păi despre dai asta, atâta primești sau cum? Nu, păi aia când eu nu aștept prea nimic. mult, când dai cuiva prea mult, omul respectiv a impresia, în loc să fie recunoscător că l-ai ajutat, el se îndepărtează. Okay. Îl împovărezi prea mult și atunci el fuge. Da, exact, că nu poate duce atât de multă bunătate. Da. Și atunci, caută despre acum asta. numai că acum de când vorbesc cu alt băiat, că vorbesc cu un băiet și eu, cu unul sau mai sunt mult. foarte cu unul. Acum vorbesc cu unul. Sunt foarte rece. Bă, da, și cum e călare, stai că vin, stai că te văd, stai că te... așa funcționa, de ce n-aș eu până acum? Că dacă funcționa așa, nu mă vă mai băgam în seamă pe niciunul. E foarte ok așa. Da, nu mai te implici rece așa. ca decembrie. Și vin imediat. Viață. Am inima neagră ca un miner din vale. Dar râd în întuneric să se facă soare. Bun asta. Da, era o piesă, nu știu cine cânta. Așa, deci și ai devenit mult mai rece ca să poți să fii... Rece. Ca să mă protejez pe mine, să fiu liniștită. Am descoperit că atât de importantă e liniștea ca să-ți funcționeze celelalte lucruri în viață. Parcă zici că sunt zeu. Am o putere incredibilă când nu mai las pe nimeni să-mi doboare liniștea, practic. Sunt altceva. Am o putere incredibilă. Nu mă oprește nimeni de la nimic. Niciodată. Mi se pare că nu am oprire la nimic. Mi se pare că sunt senzațională în orice. Jur. Am un an de zile de când bubui de bine ce sunt. Și mi-adun în continuare lucrul ăsta pentru mine și mi-l cresc și că toată lumea zice, da, poate e ceva de fațadă sau e ceva așa ca să-ți acoperi tristețea sau golul din suflet sau, mă rog, ce să mai acoperi. Păi nu mi-acoperi nimic, că sunt foarte bine și când ajung seara acasă sunt atât de bine. Ești bine tu cu tine. Uneori nu pot să dorm de starea de bine pe care am avut-o toată ziua. Nu știu cum să-ți explic. Sunt super încântată, știi, când ajung mă pun în pat și parcă aș mai face ceva de bine ce mă simt. Ce frumos, mă înțelegi? E destul de rară treaba asta. Și contează foarte mult exact ca eu cu mine să trăiesc foarte bine în fiecare zi. Să mă simt bine în fiecare moment. Că nu stau doar să arăt, în continuare spun, sunt mesaje sau guri rele care spun, păi da, doar în fața camerelor te mai muțărești așa să ne arăți nouă ce fericită ești tu. Nu, sunt așa mereu, fac o caterincă non-stop cu prieteni, cu amici, pe unde sunt, pe la mese, pe afară, prin pauze, la emisiune. La noi și pauzele sunt la fel, pentru că energia mea e la fel tot timpul. Eu nu sunt fake și niciodată nu arăt altfel sau altceva decât sunt. Da, ești mult prea directă sunt foarte directă și foarte deschisă cu orice și orice subiect, pe orice... N-am niciun stres. Dar nu, oricum, și nu mai înțeleg nicio persoană din jurul meu care mai ascunde lucruri. Nu știu cum, acum ceva timp mă urmărea un băiat pe Instagram și ne-am întâlnit față în față. Și eu știam că el mă urmărește, că îmi vedea toate story-urile și mi-apărea în primul rând. Eu nu-l urmăream pe el, dar îl cunoșteam din oraș. Și ne-am întâlnit față în față și zice, hei, că te-am văzut și îmi place de tine, ce mi-a formulat el acolo, așa. Și zic, păi hai să ne urmărim pe Instagram. Și când am intrat,
nu mă mai urmărea. Că el, cu înainte să vină în fața mea de la masă, mi-a dat unfollow. Ca să pară în fața mea că el era neinteresat de mine. Știi ce zic? De ce, oameni buni, sunteți atât de ipocriți să mințiți cu orice detaliu de genul ăsta sau să arăți altceva în orice moment, în orice... Da, într-o situație nesemnificativă, da. Și oamenii ascund lucrul ăsta în continuare, multe lucruri. Se feresc de orice, se feresc să arate, să exprime. Orice lucru. Mi se pare incredibil. De ce sunteți atât de falși? Am zis la un moment dat că poate sunt eu greșită, că sunt prea mult și prea deschisă și prea exactă, dar nu cred că e așa. Până la urmă, dacă astea ni s-au dat, că ni s-a dat să fim sinceri, să fim cum suntem și să exprimăm ce avem de exprimat, de ce să ascund tot ce mi s-a dat să arăt? Oare să le fie frică că poate nu o să mai placă oamenii dacă... Cu siguranță asta este, dar s-a implementat prea mult lucrul ăsta în mințile tuturor. Toată lumea trăiește într-o frică și într-o fericire, o mască de fericire, practic, și își mulțumesc sau își aduc liniște și fericire în suflet din lucruri superficiale. Haine, nu știu, mașini și comportament superficial sau evenimente sau nu știu cum să le numesc, momente din viață, diverse chestii, doar de fațadă pentru câteva ore, pentru o fericire scurtă. Știi ce zic? Știi ce vreau să zic? Hai că vorbesc multe. Îți dau eu cuvintele și le așez tu după aia. Da. Activități nesemnificative doar ca să se afle în treabă. Și să ne arate nouă sau unora. Cool, mamă, ce nebuni sunt. Și de fapt tu nu ești deloc așa. Și ne fac pe noi ăștia care suntem serioși și muncim să fim fraierilor, loserilor. Adică tot noi suntem ăia care avem un program, avem o rutină, avem niște lucruri de făcut așa și n-ai fost la nu știu ce. Exact. Cum n-ai fost acolo? Da. Uite că am avut altă treabă, că muncesc și am multe... Cum se poate? S-a deschis un restaurant nou, acum, pe Victoriei. Și toată lumea, mamă, că ce bună e mâncarea aia și cum arată locul ăla, că arată extraordinar ca în străinătate. Și zic, nu știu, dracu, n-am fost niciodată. Păi s-a deschis de 2 luni, n-ai fost? Nu, pui mei, n-am fost. Zic, de ce e obligatoriu? De ce? Care? Cum? Ce? Zi-mi tu ce e acolo. Uite așa, ok, am înțeles. Și de ce trebuie să fim la fel? De ce? Dacă eu am fericire din alte lucruri, din alte locuri și liniște, de ce trebuie să punctez rahatul ăla de restaurant? Pe tine încearcă oamenii să te schimbe? Mult, în fiecare moment. Am revenit la culoarea naturală la păr. Știi că l-am avut blond vreo 7-8 ani. De când mă știi, l-am avut blond. Dar culoarea mea naturală este asta. Și m-am întors. Și primesc câteva mesaje, dar nu mesaje scurte, de exemplu, să zică, băi, stătea mai bine blondă, fă-te înapoi sau ceva. Nu, mesaje foarte lungi, că ești foarte urâtă cu părul ăsta așa, pentru că oamenii nu suportă schimbarea. Oamenilor nu le plac lucrurile care îi scot din comoditate și din confortul pe care și l-au creat până în momentul respectiv. Și dacă ei m-au văzut pe mine 7 ani de zile la televizor cu părul blond, că eu am apărut acum cu părul șaten, le-am dat lor lumea peste cap. Gata, s-a terminat, viața lor s-a terminat acolo. Sunt superficial dacă zic că n-am observat. Este foarte bine. Oricum este foarte lipit părul și nu-ți dai seama. Că și înainte și dacă lipeam, tot era închis pe aici. Nu, ești foarte ok. Nu, ce să zici și tu? Nu e ca și cum că nu mă interesează. Adică nu pun la suflet în sensul ăsta că nu mă interesează. Și la fel îmi trimit mesaje că te rog frumos să te duci să-ți faci părul înapoi blond, altfel eu nu mă mai uit la tine. Wow, grădiniță. Tu îți dai seama ce probleme au oamenii de genul ăsta? Adică ce simt ei în interiorul lor? Câte goluri sunt? E trădat. Da, dar câte goluri au ei, că ei nu sunt bine cu ei și își pun răutatea asupra mea. Care sunt un om care eu mă simt extraordinar de bine cu părul șaten. Că așa mă simt eu azi. Că se spune că nouă ne stă cel mai bine cu culoarea naturală. Culoarea naturală. Sunt senzațional de frumoasă, mă înțelegi, de când mi-am făcut părul șaten. Jur, deci mă uit în oglindă și mi se pare că am o strălucire și o liniște pe față. Ești tu reală. Da, ești exact. Tu, Ramona. Exact. Și mai sunt unele mesaje care sunt ceva de genul, ce probleme ai de ți-ai făcut părul așa? Sigur ai schimbări majore în viața ta de ți-ai făcut părul așa. Mai lăsați-l pe cine sau nu știu, cine a zis la un moment dat? Și Coco Chanel
A zis Așa. că dacă schimbi părul, îți schimbi viața sau ceva de genul ăsta. Și toată lumea care e deșteaptă, că toată lumea e deșteaptă acum și toată lumea știe ce a zis Coco Chanel și că știi ce zic, dacă ți-ai schimbat părul, ți-ai schimbat tot. Și ești gravidă? Da, frate, sunt gravidă și mi-a făcut părul șaten. Nu, naiba, nu, așa mă simt eu bine, mie îmi plac schimbările, vreau lucruri noi, vreau energie nouă, vreau să mă bucur de altceva. Stau așa într-un pattern de blond care se făcea galben oricum, că stătea blond doar 2 săptămâni, că și blondul ăsta nu stă neapărat, că părul meu este foarte închis natural, dar nu oricum nu dau explicații nimănui. Dacă ai idee, bucură-te de ce poți să faci tu sau adus lucruri să te bucure pe tine, decât să cauți rău în cineva pe care nu-l știi personal. Te-ai aprins M-am aprins ca o torță. ca o torță ești. Nu mai vreau apă acum. Uite, vezi, organizată, ești foarte... Sunt foarte organizată. Ești foarte organizată, nu? Da, foarte. Cum mi-ar plăcea să iei o cameră și să filmezi așa un pic la tine, ca să vedem cum ești. Adică cât de... Stai că acum nu mă mut acum, dar mi-am luat un apartament. Da? Doamne, ești, o să fie într-un ceas bun. Să-l stăpânești Asta e un alt lucru pe care l-am dobândit și de care sunt foarte mândră. Noroc, să-l stăpânești sănătoasă. La mulți ani. La mulți L-am ani. luat... Stai puțin. Am semnat chiar pe 1 noiembrie. 1 noiembrie. Ce frumos. Bravo. Da, fix pe 1 noiembrie am ținut neapărat să semnez pe data de 1. Mi s-a părut că e un nou început. Am și eu problemele mele. Și oricum lucram la lucrul ăsta, la chestia asta de mult timp. Și am zis că până la sfârșitul anului voi avea apartamentul cum mi-l doresc eu. Nu e gata organizat înăuntru, dar e luat la suprafața pe care mi-am dorit-o sau cât de mare mi-am dorit-o și acum se lucrează. Și probabil prin ianuarie-februarie o să reușesc să mă mut după ce toată mobila și toate cele. Dar l-am luat. Suntem ok. Bravo. La toată familia. Foarte bine. În ce zonă ți-ai luat? Tot în Pipera. Era, nu? Unde stau acum, puțin mai în spate, să mai construiesc și acolo. 3 camere? 3 camere plus un mini dressing și terasă. Ai terasă, nu? Că asta mă gândesc că îți lipsea. Am 130 de metri și îmi doream mai mult spațiu, că o să-mi fac un dressing mai mare, familia e mare, eu cu toți copiii. Ce frumos. Am 2 pisici, un hamster și 2 pârși. Ok. Nu te așteptai la asta. Am 2 pârși africani pitici. Au venit acum ultimii în familie. Sunt cuplu. Sunt a doua deținătoare de astfel de animale de la noi din România. Mai există un singur domn de la care i-am și primit pe cei 2. Mi doream foarte mult. Și mai am un hamster pe care îl cheamă Laurențiu. Cred că mai are de trăit câteva luni, că ăștia au medie de viață de 2 ani, 2 ani și ceva, și deja are 1 an și 2 pisici. Una are 9 ani și una 2 ani și jumătate, cred, sau ceva de genul ăsta. Promit să mă opresc aici cu animăluțele, deși mi mai doresc și o șinșila. Acum, iară, gurile rele spun pe net, păi, te mai măriți tu la levară cu atâtea animale și cu pisici, ești bătrână cu pisici. Nu e un bărbat căruia o să-i placă pisicile. Și pârșii tăi și... Și pârși. Ăia oricum sunt mici, sunt cantitate neglijabilă, 2 dăi așa și hamsterul la fel. Oricum stau în căsuțele lor în terariu și în căsuța aia, penthouse. Laurențiu are penthouse. Laurențiu are penthouse, da. Par un pic nebună. Stai, cu Laurențiu. În penthouse. El are penthouse. El are penthouse. Împreună, el are penthouse. Da, are și rotiță să alerge pe ea, are tot. Are etaj, are scăriță, așa urcă până la etaj, mor. Are duplex, ce mai? De la mare, are mare, că și când se urcă pe scară rămâne agățat într-o labă și târnă. Și ori cade pe spate, ori mă duc și îl salvez eu. E amuzant, să știm. Și mai amuzant este când îl pun într-o bilă de plastic să se plimbe prin casă și pisicile se plimbă după el. Oh my God. Și amuzant. Nu ajung la el, că el stă închis în bila aia de plastic. Acum dacă o scăpa capacul vreodată, aia e. Dar oricum a scăpat odată prin casă Laurențiu, dar s-a ascuns repede. Îl urmărea pisica și acum am descoperit cum găsești un șoarece sau un hamster în casă atunci când se pierde. Am pus în mai multe locuri din casă în farfurie câteva boabe de grâu și puțină făină și ei vin acolo să mănânce. Și deci le-am pus seara și de dimineață când m-am trezit m-am dus să văd dacă este în vreuna din farfurii și evident că era în dressing unde pusese mai multă făină și era în mijlocul făinii și era plin de făină așa pe față și se juca în făină. Ziceai că era Pablo Escobar. Așa
De fapt, se joacă în Da, făină? se joacă, se spală pe față. Ei au obiceiul ăsta să se spele așa pe față și pe urechi. Mi se pare super cute. Ei fac baie. De obicei fac baie în nisip, au o litieră mică. Da. Și dacă a găsit făina, a zis, mamă, aici e de mine, mănânc, mă spăl în ea, fac tot ce vreau. Era alb tot și sărea făină de pe mustăți când făcea așa. Dragul de... Ok. Fix dragul. Păi atâta o chestie de aia drăguță. Da. Și pisicile... Și pisicile, nu, că acolo închisesem ușa și erau cu mine în dormitor. Doar cu tine în pat? Pisicile? Mai dorm pe rând, da. Mie mi-ar plăcea să doarmă mai mult cu mine, dar nu mai. Păi mai rar așa dorm. pisicile mai... Da, exact. Și plus de asta, dacă eu mă simt foarte bine și energia mea e bună, nu prea stau pe lângă mine. Când mă simt rău, atunci mai vin și dorm pe burta mea sau pe piept sau la spate. De obicei la spatele meu, nu știu care e treaba, pisica aia mare de când o am. Când mă simt nu tocmai bine, îmi doarme aici în spate mereu. Probabil aici să adună energie sau ceva. Nu știu care e treaba. Dar n-am loc de el, îl împing, că are și 9 kg. Oh, Da. la dietă cu el. Nu, că e foarte bine așa. Să știi că la vorba lui Jorge avem întrebările lui Jorge. Mamă, mor. Răspuns cu da sau nu. Uitându-te la camera ta și eu la camera mea, da? Întrebările lui Jorge cu Ramona Olaro. Yes. Răspunde cu da sau nu. Mai ai încredere în bărbați? Da. S-a dat vreun milionar la tine? Da. Ai vrut să fugi vreodată din țară? Nu. Te-ai simțit vreodată trădată? Da. Contează bunul simț pentru tine? Da. Te consideri o fată de pus la rană? Nora perfectă? Da. Ai credință în Dumnezeu? Acum da. Spui mereu ce gândești sau te Da. gândești înainte să spui? Da, direct, da. Ai găsit iubirea vieții tale? Nu. Ai cel mai tare job din lume? Da. Te-ai căsătorit pentru bani? Nu. Astea sunt. Atât? Muncesc ca proasta, ești nebun să-mi iau apartament și mașină, mai plătesc și leasing. Dacă era să mă căsătoresc pentru bani, o făceam de mult. Asta ca să-ți rădau și mai mult. Tu ai zis doar da sau nu, dar mie îmi vine să răspund mai mult la ele. Păi mi-a atras atenția treaba asta, că acum da, am credință în Dumnezeu. Da, De pentru ce că acum? până acum ceva ani eram pe principiu, nu văd, nu ce să cred, știi? Trăiam, ceea ce e și normal, că până la urmă, într-un fel sau altul, în toate domeniile, suntem îndoctrinați. Și ni se impune sau învățăm de mici să fim așa, să facem așa, să credem în aia, să credem în ailaltă. Și ajunsă pe la, nu știu, vârstele adolescenței, mă gândeam, bă, dar stai așa puțin, dacă ăștia m-au băgat în cap, nu înseamnă neapărat că eu trebuie să mă duc neapărat la biserică și că așa mai departe, știi? Dar că nu știam în ce. Am zis, mă duc într-o încăpere să mă rog la niște chestii desenate, că așa era atunci mentalitatea. După aceea, crescând și evoluând și văzând tot ce se întâmplă în jurul meu în viață, am considerat, bă, că până la urmă nu trebuie să ai ceva fix în care să-l vezi tu neapărat sau să-l atingi, în care să crezi sau să-ți aducă o stare de bine sau, nu știu, să-ți facă minuni sau ce mai credem noi cu privire la spiritualitate. Și acum consider că nu trebuie să existe atât de fizice lucrurile acestea, ci să le porți cu tine în suflet. Și poate nu neapărat să te duci într-o biserică să te rogi, ci de asemenea în suflet și să transmiți în univers, că cred că e o chestie care funcționează mână în mână, treaba asta cu Dumnezeu și cu universul și cu karma și cu toate. E o chestie de credință la care dacă dacă spui prea mult gândul, s-ar putea să se materializeze, știi? Și atunci poți să numești și magie. Mă gândesc. Cel puțin la mine așa au funcționat lucrurile pe care le-am dobândit. Dacă mi le-am impus neapărat și am crezut în ele și le-am transmis în univers, căci m-am îndreptat pe toate părțile, m-am îndreptat în toate direcțiile în ultimii ani ca să mi caut o dezvoltare și să mă fac bine oarecum, fizic, psihic, moral și intelectual. Mă rog, mai puțin intelectual. Da. Ca idee am căutat tot felul de soluții și am descoperit că până la urmă tot ce transmiți tu și tot ce dai tu, cam aia primești, cam aia ți se întoarce. Nu? Absolut, 100%. Ești absorbit de vorbele mele sau ți-e somn? Și nu, sunt foarte atent și în același timp mi-am adus aminte că mi-a spus soția mea la un moment dat că când am găsit eu un caiet de al ei și n-a vrut să mă lase să citesc și după aia până la urmă a citit, știi? Și scria, înainte să mă cunoască pe mine, cum ar vrea să arate bărbatul ei. Da, și cum asta mă gândeam să-i zic Ramonei, să nu-i zic Ramonei cu oare tu ți-ai scris? Da. Ți-ai scris? Da. Vezi, de-aia probabil că mi-a venit gândul ăsta. Da.
Și ți-ai scris exact. Toate se întâmplă cu un rost. Scrie totul. Deci și fizic, și psihic, și moral, și tot. Și ce să aibă, și ce să accepte, și ce să-i placă, ce să nu-i placă. Da. Sunt toate scrise și nu le scriu doar o dată. Le-am scris acum un an de zile și la o perioadă le repet. Le rescriu. Le rescrii, le adaptezi. Le citesc, le rescriu, da. Și dacă mai am ceva de adăugat sau nu, pentru că evoluăm și poate mai avem și alte așteptări. Și în continuare le scriu și sunt sigură că vine ăla așa. Adică eu nu am niciun dubiu. Nici măcar un stres nu am. Mai ales acum că simt lucrurile astea, pentru că simt că am curățat multe lucruri negative și mi s-au consumat multe traume și mie și s-au dus și am învățat din ele. Și atunci, cu siguranță, sunt unde trebuie. Și tu ești ca în descrierea din caiet? Da, aproape. Acum nu poți fi exact. Păi de-aia spun că poate să nu fii chiar specifică, să lași loc am zis, bineînțeles. Nu-i fi chiar așa. Eu știu, știi e că bine. Atunci când ești în cuplu, descoperi că mai ai multe de și Doamne ajută. crescut. Sunt total de acord. Sunt deschisă. Eu sunt foarte deschisă la lucrurile acestea. Eu accept multe lucruri. Sunt o mare susținătoare a partenerului. Lumea nu știe asta. Lumea doar aude și vede ce spui și vede ce arăți pe la TV și atunci gata, s-a făcut o imagine și restul... Dar eu sunt mult peste ce vedeți voi sau pe lângă ce vedeți voi. Să știi că se spune că dacă nu ai o bază și ceva la mansardă, nici nu poți să reziști ani de zile în industria asta în care suntem și... Nu cred că dacă mai întrebi pe cineva acum la câți ani ai tu de când ești la Neața, nu cred că mai își pune cineva problema că nu te duce capul sau că nu... Aia zic și eu. Nu cred și că oricum evoluția mea a fost foarte clară și pas cu pas. N-a fost o chestie așa dintr-o dată, am fost aici și pe urmă, mamă, ce imagine extraordinară. Nu, a fost o muncă văzută zilnic de toată lumea, știi? Da. Cum s-a crescut, ca o scară, fix ca o scară. Și foarte ok așa. Și plus faptul că sunt așa cum sunt la televizor, sunt și în viața reală. Adică, repet, eu nu mă prefac acolo, hei, ce ne distrăm și pe urmă am ieșit și sunt așa. Nu. Ești o zgripțuraică. Nici deloc, niciodată. Bine, dar tu ai așa un pic, dai cu parul când vrei. Pentru că sunt foarte directă, da. Dar asta nu înseamnă neapărat că sunt rea. Oamenii oricum asta înțeleg. Când le spui direct un lucru și exact cum s-a întâmplat sau îl ceri, ești satana pe pământ. Pentru că, repet, oamenii nu acceptă schimbări, oamenii nu acceptă păreri, oamenii nu pot vedea dincolo de falsitatea lor. Și am impresia că dacă sau ei sunt falsul așa, în care trăiesc ei. Cred că și ceilalți sunt la fel. Exact. Și ei nu vor, de multe ori nu vor să depășească limitele alea. Acolo e maximul la ei și nu mai vor să vadă stânga-dreapta sau ce. E atât de mare lumea asta, Doamne, și atât de multe posibilități în orice domeniu și în orice chestie. Mi se pare incredibil cum oamenii se opresc și stagnează într-o chestie, într-un domeniu. Știi ce zic? Știi la ce mă refer? Da. În orice chestie, și la muncă, și cu prietenii, și în activități. În evoluția cunosc niște oameni care fac aceleași lucruri repetate la același nivel. Măi, nu se schimbă nimic, nu știu dacă se duc în același loc și pun și beau din aceeași cană, aceeași băutură, non-stop, luni de zile i-am văzut la aceeași masă. Nu schimbă nimic, nimic. Haide, ai plecat de aici, hai să mergem și în partea aia. Nu există. Pentru că și-au creat un confort aici, știi? Sau e liniște aici, e bine, nu mă deranjează nimeni și atunci de ce să mă mai bat eu capul în partea elaltă? Că cine știe ce să schimbă și dacă mor de prostie, de ce să mori? Că doar atât. Te consider o fată de pus la rană, ai zis. Da, mă consider. Sunt cel mai bun om pe care îl poți întâlni și pe care îl poți avea pe lângă tine. Mamă, ce reclamă. Asta am vrut să zic și eu, suna matrimonială asta. Direct. Scăpatul din gură. Deci, da, lăsând gluma la o parte, sunt un om extraordinar. Extraordinar. Adică de pus la rană pe bune. Dar și când s-a închis la pâine, păi s-a închis. Adică dacă mai... Mamă, ce cuvânt era să zic, că nu puteam să dăm aici, eu te puneam mâna. Dacă mi-ai făcut-o negativ sau nepotrivit, s-a închis de tot. Pentru mine nu mai există. Adică nu mă întorc să-ți fac rău sau să-ți arăt eu ție niciodată. Deloc. Nu mai există. Ai fost înșelată? Da. Și cum ai trecut peste? Sau ai trecut peste? Cred că m-a ajutat.
Când am aflat exact, știi, că așa că noi femeile mai suntem nebune și zicem, mă înșeală, că vorbește, că face, asta e altceva cu presupune, dacă când vezi cu ochii tăi, când vezi, tu îi vezi dezbrăcați pe amândoi în fața ta. Ai ajuns acolo, s-a întâmplat asta? Nu vorbesc despre subiectele acestea pentru că nu mai s-a dus, dar ca idee, imaginea a existat întâmplare. la un moment dat în viața mea, da, a existat, am văzut-o și cred că m-a ajutat extrem de mult să o văd, imaginea asta. Pe secundă am rămas mută, îți dai seama, am zis, what? N-am știut cum să reacționez, ok, asta este și am plecat. Și am stat și m-am gândit ce am de făcut într-o astfel de situație. Să mă întorc, să ne împăcăm, să facem, de ce să mă împac? De ce? Adică, cum adică? Asta în momentele în care mai aveam de rezolvat probabil niște traume. Asta se întâmpla acum mult timp. Dar, în același timp, m-a ajutat să înțeleg că nu îmi trebuie așa ceva în viața mea niciodată. De ce aș sta cu un asemenea om? De ce aș împărți un om cu cineva? De ce? Adică, de ce? Dacă vrei să stai cu mine, ok. Dacă nu mai vrei să stai cu mine, că nu-ți mai place, că nu mă mai iubești, că nu mă... Zi-mi frumos, băi, uite așa, eu mă duc cu Vasilica. Mă rog. Știi ce zic? Da. Dur. A fost dur, a fost. Fix dur, în telenovele a fost. A fost, da. Sunt multe lucruri pe care oamenii nu le știu, repet, din toate poveștile mele, au auzit doar părțile lor, poate, sau doar părți scurte, așa, un pic cu subînțeles, dar ce s-a întâmplat de multe ori, de fapt, nu. S-auzea rău? Scuză-mă, s-auzea cam așa mea? Nu, eu stai liniștit, dar nu e problemă, se ocupă Cristi. Se ocupă de sunet? Da. Vreau să mă aud bine, să mă aud atât de bine pe cum arăt. Adică de nota 10. De nota 10. 10. Spuneai că nu te-ai căsătorit niciodată pentru bani. Nu. Nu m-am căsătorit și nici nu o să mă căsătoresc pentru bani. Nu pot. Eu trebuie să am o conexiune extraordinară cu omul acela ca să conviețuiesc cu el, să fiu cu el, să trăiesc cu el, să ne ținem de mână. Eu nu pot să mă pup așa cu oricine. Nici să mă pup, da, păi alte chestii. Uleu! Nu, Doamne, nu. Mie trebuie să-mi placă mie de omul ăla, să mă leg energetic de el, să mă apuc de mâinile lui, de fața lui, să-mi fie drag, să pun mâna, nu pot, măi, pentru bani. Nu pot, pur și simplu. Ce tare. Ce tare. Am vrut, dar nu pot. Am vrut la un moment dat, probabil acum câțiva ani, m-am gândit, bă, dar dacă până la urmă asta este, trebuie să-mi iau pe cineva cu bani, ca să nu mă mai zbat atâta să muncesc ca fraiera toată viața. Și omul, bă, nu era prea aranjat sau prea frumos sau așa, dar n-am făcut, pur și simplu am vorbit, am avut o discuție cu el mi-a zis că mi oferă tot, doar să stăm împreună. Nici să fim iubit cu iubită, știi, gen curând să ne căsătorim. Arăta tocmai bine, dar nu asta contează, avea un suflet bun. Și am stat și m-am uitat la el de sus până jos, omul milionar, și am zis, nu, iartă-mă, te rog, mai ies cu un băiat acum și nu pot să, eram singură de mult, ies cu un băiat și nu pot să, poate la un moment dat când o să închei cu el, dacă o să închei, dacă nu ne mai înțelegem și ne întâlnim, sunt de acord. Nu! Mamă, ce filmulețe o să iasă pe TikTok acum, Ramona asta cu bani, cu bărbați pentru bani. Păi n-ai stat, Păi da, dar ei o să taie doar când am zis eu că nu arăta tocmai bine. Aia e, ce mai contează. Câte s-au scris. Într-o săptămână am fost cu 7 bărbați în ziare, într-o zi cu unul, într-o zi cu unul. Eram în relație cu ei, în același ziar. Erai, da. Serios? Erai, păi nu erai. Dar eu mă gândeam așa, ei nu vorbeau între ei, oamenii care au scris articolele, că erau de la același ziar Colorat. Era de la același ziar, în fiecare zi eu eram cu un alt bărbat în ziar, scris de un alt om de acolo, din agenția respectivă, sau ce e asta. Și oamenii, bine, mi erau prieteni, cunoscuți și erau mai departe.
Și tu, care ești la aceeași masă în redacție, nu vorbești, uite bă, eu am pus-o pe asta ieri cu ăsta, cum scrii și tu asta, scrii cu ăsta. Să vândă. Păi, vinzi ce vinzi? Vinzi ceva, e altul. Uite, iar ne ducem la falsitate. Vinzi ceva la fel scurt. Eu oricum tot trăiesc, eu tot mă duc în viața mea, sunt foarte mișto în continuare. Adică n-ați lovit unde trebuie. Tu ai un ochi mai închis și unul mai deschis? La culoare? Nu știu, habar n-am. Pare că ăsta e mai căprui și la mai albastru sau verde, ce-o fi ăla. Habar n-am, poate de la lumină. Poate lumina altfel? Poate, da. Sau poate nu mai văd eu bine, sunt plecată de acasă de la 5:30, ești nebun? La 5:30 de dimineață. Ești prima care îmi zice treaba asta, dar nu e problemă. Poate se mai eu văd și foarte bine. N-am probleme deloc de vedere. 4K HD. Așa mi-a zis doamna aia. Nu ai nici ochelari la distanță și la apropiere. Am de lumină, atât. Căci mă dor la anumite LED-uri. Ești sensibilă, da. Dar văd incredibil de bine. Mi-a zis doamna aia că văd la sute de kilometri și adevărul e că văd foarte departe și foarte bine. Ce tare. E mișto asta. Am și mâncat mulți morcovi. Să fie asta când erai mică la țară? Și acum mănânc, da, și la țară. Îi scoteam direct din pământ, îi spălam la pompă și aia e. Ți-e dor de perioada aia? Nu neapărat. Dar te gândești cu drag. Da, de momentele pe care le-am trăit mi este foarte drag, adică n-am nicio problemă. Și oricum sunt foarte mândră de toată copilăria mea și toate amintirile și toate activitățile pe care le-am avut până la o anumită vârstă în mediul rural, iată. Dar nu mi-e dor în sensul ăla vreau să mă întorc în copilărie, pentru că eu n-am avut nimic. N-am avut. Mi le-am dobândit pe toate singură. De asta ți-am spus că sunt foarte mândră de mine. Poate asta trebuia să faci. Am plecat fără nimic de acasă. Da, nu judec nimic, oricum. Mi-e foarte ok. Asta de multe ori și m-am gândit, dacă mă nășteam într-o familie de bogați, de milionari, cine știe ce pramatie eram acum. Sau, niciodată nu știi. Ca idee, neavând posibilități, a trebuit să mă descurc singură și mi s-a părut foarte tare și mi se pare în continuare. Fără să faci compromisuri, asta e tare. Fără să fac compromisuri. Asta e tare. Exact. Pentru că sunt multe fete care se uită, de exemplu, la noi și poate mămici ale domnișoarelor care le-ar plăcea să evolueze sau să se autodepășească sau să facă altceva cu viața sau să depășească condiția părinților, dar e mult mai ușor să intre pe chat, da, exact, să facă nu știu ce, să facă nu știu cum și e easy money. Da. Da, nu e, pentru că oricum este și altă mentalitate și altă educație, din păcate, în bine, zilele astea. Ceva rău, stai puțin, să nu se înțeleagă că e ceva rău, dacă stai pe chat sau pe alea, nu. Fiecare face ce vrea și cum consideră, exact. Nu asta e o problemă, numai că sunt foarte multe persoane care nu mai au principii și valori și nu mai știu ce este greu sau să vrei să faci mai mult cu tine. Totul e așa, ușor, obții foarte ușor din orice. Niște bani obții foarte ușor în ziua de astăzi. Dacă vrei, îi obții foarte ușor. Cum? Uite, sunt oameni care poate ar vrea să obțină mai mulți bani. Cum? Pe bune, tocmai ce ai zis. Îți faci cont de pe OnlyFans. Și nu neapărat să te dezbraci. Știm foarte bine că OnlyFans-ul a pornit ca o platformă de... dating sau ceva. Nu, ca o platformă pentru persoane cu anumite skill-uri. Nu știu, de exemplu, dacă ești bucătar, nu știu, făceai niște chestii cu cuțitele și cu furculițele, nu știu, aveai ceva special, cam așa a fost pornit să-ți arăți skill-urile în mod repetat în platforma respectivă. Cel puțin așa am citit acum ceva timp. Faptul că s-a dezvoltat în felul ăsta la noi și nu numai, Doamne ajută să faceți cât mai mulți bani, să fie bine la toată lumea. Suntem în top 3 în România pe OnlyFans, mi se pare, sau nu, pe VideoChat suntem. În România, de parcă locul 3 din Europa sau ceva de genul. Dacă nu și mai sus. Eu am învățat să nu judec și sunt pe principiu că, dacă ceva te face pe tine fericit și trăiești foarte bine cu tine, dă-i înainte cu orice domeniu, orice. Dar important e să te simți bine și să fii fericit cu tine când ai ajuns acasă. Că dacă nu ești, s-a terminat cu șmecheria. Trec zilele pe lângă tine într-o tristețe de asta și n-ai ajuns să trăiești de fapt ce e de trăit pe pământul ăsta, în lumea asta, în viața asta. Bine, asta se poate întâmpla și neapărat dacă faci
Orice, nu, în orice domeniu. În orice domeniu. Păi asta am fii zis, și în orice domeniu. Poți să fii asistent, și profesor. poți să fii și... Da. Dacă lucrul ăsta nu te împlinește și tu ești foarte trist și frustrat și supărat că n-ai făcut ceva ce te-a împlinit sau ți-a adus stare de fericire, e foarte trist. E foarte trist pentru că am mai spus-o și o mai spun. Sunt câțiva ani pe care noi avem în lumea asta, în conștientizarea asta, de fapt, pe care nu mulți o avem, nu conștientizăm mulți cât avem de stat aici, și ar fi aiurea să treacă așa pe lângă noi fără să o simțim la maximum. Și nu, sunt mulți care înțeleg total diferit să înțelegi, să te bucuri la maximum de viață. Pe principiu, beau până nu mai știu bine, că eu așa vreau să trăiesc viața la maximum. Nu știu dacă sau aici la ai club, să weekend sau de la, weekend că asta e la maximum să trăiești viața. Nu, este tot așa că te-ai limitat în ceva. Și poți de fapt să-ți găsești fericire în multe chestii, multe, trebuie doar să vrei. Mie mi se pare incredibil, în continuare spun, băi, treceți săriți granița, nu granița țării, granița pe care v-ați creat-o, da. Treceți mai departe, împingeți pereții, faceți ceva cu voi, nu? Ce n-ai făcut, ce ai vrea să faci? Nimic. Sunt foarte bine. Nu am nimic, orice am vrut sau orice vreau să fac. Sau ce n-ai făcut și eu mă duc și face? vreau să fac. Nu știu dacă e ceva ce mi-am dorit foarte tare și aș face sau n-am ajuns încă. Nu vine în momentul ăsta. Uite, mi-am dorit și încă îmi doresc să ajung, ți-am zis, 3 zile la New York în zilele de Crăciun. Să vezi New York-ul, să fiu acolo în vibe-ul acela. Asta mi-am dorit, asta mi-am propus, la asta lucrez, ți-am zis mai devreme că mi-au visa ca să mă duc anul ăsta de Crăciun. Dar la fel lucrez de vreo 2-3 ani la treaba asta și am avut-o în cap și mi-am zis, eu vreau să o fac și o fac. Fără nicio chestie. Și am observat că de fiecare dată când spun așa, băi, fac orice. Și mă simt atât de bine că mi le-am făcut și mi le-am adus și am depășit, ce spuneam mai devreme, niște limite pe care ni le punem în față, așa, ca proștii. Ok. Am multe de zis, a? Nu e. Dar de ce ai multe. Nu, păi nu mai am ce să te mai întreb din astea pe care le-am mai ai ceva contează pe acolo, bunul simț, de-am întrebat, ai zis că da. Bunul simț e cel mai important, mai ales acum de când m-am dus la cursurile de etichetă și bune maniere. Ți-am zis că am fost și la cursuri. N-am știut, că știam, stăteam altfel la masă. Așa, te rog. Acum suntem la o masă de podcast, nu suntem la o masă de dinner, ca să trebuiască să stai în felurile... Dar de ce ai făcut cursurile Pentru că, ce-am spus, îmi depășesc limite, vreau să învăț lucruri noi, vreau să văd lucruri noi, vreau să trăiesc lucruri pe care nu le-am trăit și mi-am dorit să le trăiesc. Eu n-am fost educată de mică să mănânc cu tacâmuri. N-am fost. Ce vrei? Și e un detaliu banal. N-am fost educată să stau de vorbă cu cineva la o masă, cum să țin mâinile pe o masă și aiurea să te duci acum când tu evoluezi și cunoști altfel de oameni din ce în ce mai mari, mă refer la poziții sociale și așa mai departe, să te duci la o masă și să te porți ca o țărancă. Adică oricum eu sunt de la țară. Asta nu e nicio problemă, dar asta nu înseamnă că trebuie să rămân de acolo. Nu vreau să evoluez, vreau să adaug lucruri la mine și mi s-a părut atât de tare să mă duc la cursurile astea și chiar i-am mulțumit și îi mulțumesc în continuare lui Virgil Mănescu pentru că el se ocupă, îl știi pe Virgil. Și mi se pare foarte tare că el ține la lucrurile astea și le duce mai departe, deși foarte mulți le-au pierdut și habar n-au despre ce vorbim. Și am învățat atât de multe lucruri, foaileu, de la poziția pe care o stai pe scaun când ai o discuție cu cineva, până la poziția pe care o ai la masa de prânz, de cină, până la o conversație în societate sau o conversație de business, până la cum și când și în ce fel dăruiești niște flori cuiva. Multe chestii. Mi se pare foarte tare. Am adăugat niște chestii foarte importante în creierașul meu. Da, de valori de bun simț. Fix valori de bun simț. Nu mă mai duc la o masă să zic, haide bă, ce mâncăm? Că eu așa eram. Hai bă, ce luăm de mâncări? Să mă duc ca o lady și nu mai comentez, pentru că eu sunt lady, iar bărbatul va trebui să mă întrebe ce-mi doresc. Eu nu știam asta. Eu mă ziceam, vreau și eu, bă, asta, vreau și eu. Ciorbă. Nu, mă duc frumos, bărbatul de lângă mine mă întreabă ce-mi doresc, dă comanda pentru mine și așa mai departe. Cea mai mare umilință pe care mi-am luat-o de la soția mea într-un restaurant avea bune maniere. A fost asta cu... dar mi s-a părut și am și spus, băi, e exagerat. E exagerat. Care?
Ok, am înțeles. Eu sunt bărbatul, eu iau meniu, o întreb pe ea ce-ți dorești să mâncăm, nu știu ce, eu spun ospătarului. Până la un moment dat, ospătarul era în picioare în marginea mesei, eu și ea, da? Ea era lângă ospătar. Și am comandat nu știu ce ăla și eu nu știu, m-am întors sau nu știu ce am făcut, am zis, gata, asta ne dorim. Și am zice, se întoarce spre mine, să mai comanzi, te rog, și mai comandăm și nu știu ce, o salată de nu știu așa. Păi de ce nu-i spui omului? De ce? Asta eram la începutul relației. Păi și de ce nu-i spui că e lângă tine? Spune omului, spune ospătarului. Eram, bine, am ce ține și o salată. Și după aia, toată seara, am vorbit numai despre, dar nu că nu ne-am certat. Da, dar ca idee. Și mie mi se mi se pare prea mult, adică, ok, am înțeles. Da, am înțeles, dar ești lângă mine. Ăla e în picioare. Și tu, eu m-am întors, nu mai știu ce am făcut, am luat paharul așa și tu îmi zici la ureche, mai comandăm și nu știu. Și când ăla e lângă tine, mi s-a părut, zic, băi, stai, ok, bune maniere, dar lasă-o, mă, zic. Da, uneori să nu mergem chiar așa în extrem, într-adevăr. Dar uite, vezi, așa eu am avut școală de bune maniere. Vezi? E foarte mișto să ai o partener așa. Și eu de-aia lucrez, că dacă eu vreau omul ăla cum eu mi l-am scris pe lista aia, și eu ar trebui să fiu într-un fel. Vezi, uite, mă bucur că ai să fiu altfel, exact. Nu vreau să fiu altfel decât sunt eu sau să mă prefac, ci să adaug lucruri la mine în vocabular, în comportament. Da, ai scris și cum te simți tu atunci când îl ai pe tipul respectiv? Nu, dar urmează și ar trebui. Cum mă face să mă simt, ce stare mi-aduce, ce avantaje și așa mai departe. Da. Da, am să scriu, am să completez. Oricum a venit momentul să rescriu. Gata, acum treci cu liniuță. Astăzi nu, că n-am timp, mâine îmi beau un pahar de vin roșu și scriu frumos. Care sunt primele 3 lucruri pe care trebuie să le aibă noul tău iubit? Aoleu, Doamne, sunt atât de multe... Top 3. Noul tău iubit. Mă văd cu cineva, dar bărbatul care să rămână în viața mea, te referi, nu? Da. Tatăl copiilor tatăl fetiței mele. Ok, cam limitat aici. Tatăl copilului sau copiilor tăi cu care vei rămâne până la adânci bătrâneți. Vreau să fie super protector. Super protector și atent. Să fie iubitor, să fie sensibil, dar nu de la să plângă precum fetele. Să fie sensibil în diverse situații. Să fie super darnic. Și nu mă refer la mine să-mi ia darnic în general cu oameni, cu orice poate să ofere. Să nu mai zic fizic, să fie și el înalt, că nu mai vreau de ăștia mici, că sunt și eu înaltă și nu mai pot să mă cobor. Nu mai pot să mă uit în jos că îmi cade coroana. Așa, da, să fie înalt, frumos. Nu-mi plac neapărat bărbații la sală, nici foarte plini, dar nici foarte slabi, așa, normal. Regular fit. Exact, cam ca tine așa. Eu ca să fie exemplu clar pentru oameni, știi, mă refer la înălțime și la... Eu așa de înalt. Ești înalt. Nu ești mai, erași puțin mai înalt când ne-am pupat în seara asta. Cum a sunat când ne-am pupat în seara asta? Când ne-am salutat. Așa. Prefer mai brunet. Ochii căprui, poate să fie și verzi ochii. Mi-ar plăcea o fetiță cu ochii verzi. Mamă, dar ce mi-ar plăcea o fetiță cu ochii verzi. Frumoasă ca mine cu ochii verzi. Nu trebuie să fie neapărat foarte frumos, dar să fie super plăcut pentru mine. Și dacă se poate, dimensiunile astea care arată perfecțiunea unui om, știi că sunt astea 1, 2 și 3, da. Astea ar trebui să fie egale, cum le am eu. Și tu cred că le-ai egale. Noi avem dimensiunile perfecte pentru așa e femeia perfectă care are dimensiunile așa egale. Așa, de aici până aici și de aici până aici. Și eu le am cam egale. Și aș vrea să fie aproape, nu foarte, așa un pic deplasat, știi? Să nu fie perfect. Și nu-mi plac neapărat bărbații chelioși. Okay, poate sunt un pic limitat aici. Vreau să-și facă freză, să fie așa cool, să-și facă... Și bărbiță, să aibă bărbiță. Și să se îmbrace cool. Adică, chiar dacă se îmbracă la costum, să nu fie super încorsetat așa, știi? Să fie de la lejer așa, un pic cu pieptul dezgolit. Gata. Imaginea descrisă. Ui, liu! Și să nu poarte poșetă. Aoleu, asta e. Să nu poarte poșetă, nu băiatul meu și, evident, să-i placă pisicile,
Să le iei. Se placă animăluțele toate și să-i placă extraordinar de mult, așa cum îmi place și mie, Crăciunul. Crăciunul este sărbătoarea mea preferată. O iubesc atât de mult, îmi dă o stare excelentă Crăciunul. Nu pot să-ți explic în cuvinte. A venit momentul să spun întrebarea de la Ce Figa. întrebare? Avem o întrebare de la Figa? Da. Mamă, Figa, sunteți crazy. Da. Fiți câți vreți de nebun că am răspuns. Da, e o întrebare foarte grea. Sper să știi răspunsul. Depinde cine... Care este noul sortiment lansat de către Figa? Figa cu mentă, Figa Light, Figa cu fructe de pădure sau Figa cu căpșuni? Băi, băiatule. Ce mă? Păi oricum nu sunt toate cu fructe. Figa Light este răspunsul corect. De-aia ți-am și zis Figa Light. Dai mă că nu ți-am răspuns. De ce nu mai lăsat să răspund? Figa Light! Nu, eu nu-ți răspunsesem. Eu ți-am zis că toate au fructe și asta încercam să scot din întrebare, că mi-ai zis că una cu zmeură sau ceva cu fructe. Nu, da. Și eu încercam să scot, pentru că oricum au fructe, ia stai puțin. Uite, Figa conține 12% suc de fructe, iar ingredientul principal este guarana. Are efect tonic și revigorant, ajută la prevenirea oboselii și menține un nivel ridicat de concentrare fizică și psihică. Nu conține coloranți și nici conservanți. Perfect, bravo. Light. Light. Da, asta era răspunsul corect. Deci, da. Dinainte să... Trebuia să-ți zic, nu? Da. Păi ți-am făcut semn Light. Eu nu mă prind la semne, Trebuie dar să- așa mie trebuie să-mi arăți în Direct, față, să da. zici, uite, fată. Am înțeles. În orice domeniu, nu doar aici. Deci l-am descris pe Prince Charming. Da, Este pe bine, soțul, tatăl copiilor și înțelegi, cel că cu așa care vei petrece tot restul vieții. Da. Că asta e, trebuie să menționezi, știi, că multe Da. își doresc tatăl copilului sau... Nu, cel nu cu vreau care- separat, nu. Nu. Vreau tatăl pentru care să stea, pentru care, ca și cum, care știe să conduce. Da. Așa, hai, ce mai facem? Avem o rubrică, se numește La nebine sau la greu. Trebuie să alegi din două orele, cam asta e pe scurt. Păi eu le vreau pe amândouă, poți pe amândouă? Hai să vedem. Eu n-am, păi nu există provocare pe care să nu o accept. Hai să vedem. Ia. Să rămâi fără hârtie igienică la o toaletă publică Așa. sau să scapi un vânt în mașină cu socri de față. Cu cine în față? Cu socri de față. Pot amândouă. Pot amândouă, am o explicație pentru a doua, că asta fac și ei și e natural și se întâmplă și ai nevoie pentru eliberare. Și însărcinată, chiar Și mai ales însărcinată, Fu, aoleu. mă scuzați. Așa și să rămân, băi, am Fără zis că eu hârtie. răspund sincer. Și dacă rămân fără hârtie, eu deci pot să vorbesc deschis, Da, da? te rog. Eu port tot timpul protest-slip și atunci îl folosesc în scopurile de care... Ok. Ți-am zis că sunt directă și sinceră. Deci eu găsesc soluții. Nu-ți fă griji. Are fata. Sau mi-arunc chiloți. Da, normal. Îi folosesc și arunc. Dacă ați vrut sinceritate, luați-o până la capăt. Hai, ce mai ai? Să te îndrăgostești de un bărbat însurat sau să afli că iubitul tău e însurat? Fai de capul meu. Măi, cred că prima, pentru că așa cum mă îndrăgostesc, pot să mă și dezîndrăgostesc. Ai mai făcut-o? Da. Dacă vreau și îmi pun în cap neapărat, sunt bombă cu ceas, tank sunt. Nu ești de mine, gata frate, mi-am mutat atenția și energia în altă parte, s-a rezolvat. Și nu se dezgroapă după aia scheletul? Nu. La mine dacă se îngroapă ceva ce a fost, în toate domeniile, păi s-a îngropat. Nu mai are sens și nu mai are drum să intre în viața mea înapoi. Nimic. Niente. Nada. Niente Nada. caliente. Ok. Por supuesto que sí. La nebine sau la greu? Să ți se spargă sacul de gunoi în lift sau să faci pana la mașină? Mi s-a spart sacul de gunoi în lift de multe ori.
le-am adunat sau le-am lăsat acolo frumos până m-am dus după alt sac. Este ușor. Și ai Pana zis, la mașină. Pana la mașină deja e foarte ușor pentru mine. Știu să-mi fac o pană fără nicio problemă. Cum așa? Păi, de nevoie, ți-am zis că eu de nevoie am dezvoltat foarte multe lucruri. Eu de multe ori sunt foarte bărbat pentru mine și la asta lucrez, apropo, să mă întorc la fetiță, la feminin, la energia feminină. Și de nevoie am învățat multe lucruri să mi le fac singură, printre care și o pană la mașină. Deci ai făcut singur, Da, și mi le fac în continuare. La un moment dat chiar eram cu un băiat într-o relație de lungă durată și am făcut pană pe autostradă și eu am schimbat roata și el stătea și se uita. Da. A zis că sună gen să ne ia... Băieții ăștia, cum se numesc? Știți voi, ăia care te iau când care faci... te tractează, așa, așa, cu remorca, cu... Da. Și am zis, stai puțin, că pot să o rezolv eu, unde mai chem ăia. O rezolv, plecăm și o schimbăm la serviciu cu ailaltă când o reparăm, știi? Că o aveam la aia de rezervă. Cum, păi, cum poți tu, că nu pot nici eu? Nu-mi coace că ți-ar și am schimbat-o și am plecat. Numai că am pus-o pe aia care era mai mică, aia de rezervă, și a trebuit să mergem mai încet. Dar am schimbat-o. Pe autostrada București-Constanța. Ca idee. Aveam un Audi A5. Hai că am zis și... Asta e că nu sunt la televizor. Nu e problemă, că este... Și tot la mașina aia aveam mereu probleme cu uleiul. Nu știu ce la motor avea și la 100-100 și ceva de kilometri trebuia să-i pun încă 1 litru de ulei. Umblam cu 3-4 sticle de ulei după mine, cum mă duceam până la mare. Mă opream la 100 de kilometri, mai puneam 1 litru de ulei la motor. Făcea cartofi prăjiți aia. Da, făcea cartofi prăjiți, scotea fum. Era nebun rău. Dacă ai idee, nu. Asta pentru mine e ceva lejer. Știu. La nebine sau la greu? Haide! Să ajungi la vârful succesului singură sau să câștigi decent, dar cu o relație frumoasă? A doua! Să câștigi decent și cu o relație frumoasă. Da! Nu, n-am! Nu sunt fiartă să fac milioane. Sunt ok, sunt normal, să trăiesc bine, frumos, nu. Nu vreau să-mi iau iahturi și avioane cu iahturi, cu genți cu iahturi, cu avioane. Nu vreau să-mi iau genți cu iahtă, cu avioane și cu de... Ești mortală. Da. Să calci în rahată înainte de o cină romantică Așa? sau să mănânci usturoi fix înainte să apară cel mai mișto bărbat din viața? Mă să mănânc usturoi. Da, și prima, ce mă, că pe mine nu mă mai surprind. Băi, îmi dau seama că nu mă mai doboră nimic, dar ce, uite, acum, păi știi cum găsesc eu o rezolvare sau fac glumă sau Caterinca din orice, de ăla se îndrăgostește și mai rău de mine. Măi. La aia da peste cap. Da, deci ce fac și dacă aș călca în rahat, mă duc, mă descalț și zic, bă, uite, s-a întâmplat asta, du-mă ca pe cenușereasa în brațe. Găsesc atunci pe moment. Da. Să te muți cu un eventual iubit în altă țară și să trebuiască să renunți la cariera ta din România sau să te întorci la viața de la țară și să ai 5 copii. Dacă mă întorc în același loc sau o viață la țară? Viața la țară cu 5 copii. Păi stai mă, și să rămân și la carieră? Păi nu, mai ori așa, ori așa. Unde carieră cu 5 copii? Faci carieră cu 5 copii, da? Nu, prima. Da, e să te muți cu un iubit în altă țară. Da. Prima? Da. Da. Da, nu mă mai întorc acolo. Am zis când am plecat că fac tot posibilul să nu mă mai întorc acolo. Tot posibilul în limitele bunului simț. A fost greu. A fost greu. Greu e puțin spus. Muncă multă. Muncă, nu mai zic. Acum mi se pare, eu asta am spus mereu, acum mi se pare că pentru un copil de vârstele pe care eu le aveam în perioadele respective, era foarte greu să muncești la câmp sau ce făceam noi, la cules de porumb, la sapă, la toate cele. Acum realizez că erau foarte grele acele lucruri, dar atunci mi se păreau normale. Nu era nimic ieșit din comun sau ceva prea greu. Nu, așa era viața noastră, așa era normal. Mergeai și cu școala, că se mai... Da. Păi normal. Mergeam și la școală, și la sapă, și la cules la porumb. Și la multe, la vaci, că aveam noi, acolo era o fermă de vaci unde stăteam noi. Și oamenii din ferma respectivă, care erau locuitori acolo, că erau vreo 30 familii maximum,
Și toți munceau la ferma de vaci, pe diverse poziții. Unul la mulți, unul la curățenie, unul la, diverse. Unul la lăptărie. Știi că era și o lăptărie unde se strângea tot lapte, se colecta tot laptele seara, venea Icilul seara să-l ia. Uite ce amintiri mi-ai deblocat. Și munceam și pe acolo, îți dai seama. La mulți, la vaci, la de toate. La capre, la oi. Aveam și acasă capre și oi. Asta mi-amintesc că iarna aveam miei sau iezi. Era foarte frig în curte unde stăteau și aduceam în casă la sobă să le dăm să sugă cu biberonul. Cu biberonul îi aduceai vezi? Cu biberonul, da. Ieduții. Da, foarte drăguț era. Astea erau niște momente foarte drăguțe și zăpada era foarte mare când eram noi. Era multă zăpadă. Da, era cât ușa. Foarte era drăguț, zăpadă multă când eram noi mici. Da. Asta îmi plăcea foarte mult. Mi-amintesc că cu seara tata lua în casă un raz sau știi ce e la raz? Nu? Un fel de lopată mai mare. Așa. Le țineam în casă de cu seară pentru că știam că e viscol și nici se pune zăpadă cât casa, ca să putem să ieșim dimineața direct cu ăla din casă să ajungă la animale, să le dea să mănânce, să le scoată și pe ele din zăpadă, să aducă lemne, să facă focul și așa mai departe. Astea sunt niște lucruri foarte drăguțe pentru vreme. Dar atunci atunci erau grele, foarte grele. Dacă n-aveai și cum nu prea aveam, era destul de greu. Și cu căldura, și cu lemnele, și cu soba. Și cu... Exact. Dar... Și cu baia, și cu tremuratul în cadă, știu cum e. Nu cadă, că n-aveam cadă. Nu? Nu. Ok. Ne spălam la Aveam un boiler, ne aveam, da bine. Nu, ne spălam la lighean, în lighean. Încălzeam apă pe foc, pe sobă, în oală și puneam să ne spălăm acolo. Eu când am ajuns prima dată la o baie, zic, ce e asta? Serios? Câți ani aveai? 14-15 când am ajuns la liceu prima dată. Când ajungi la liceu, na. La Slobozia am fost la liceu și atunci trebuia să stau acolo, că era liceul la, 30 de kilometri de unde stăteam noi la sat. Și stăteam în gazdă și acolo și evident că aveam și noi duș și baie. Și am stat și la cămin. Tot în liceu? Da. Am stat și în liceu și în facultate la cămin. Dar am stat și în gazdă când am stat la cămin, la liceu. Multe. Ți-am zis că nu știu multe oamenii despre mine. Dar nu, eu nu mă plâng, e foarte ok. Am învățat multe. Cine are apartament în Piper acum cu terasă de... Vezi? Joacă pe asta! Păi da. Asta zic, mă. Eu când zic ceva... Când zici că faci. Da, nu mai stau pe loc. Deci asta e mentalitatea în care să-ți propui și nu contează. Poate nu vezi soluția. Dar tu, pe moment, dacă vrei dar să faci, muncești, exact. Păi dar nu ai cum să o vezi pe moment, că n-ai de unde, n-ai din ce. Ai prieteni de ăștia care se vaită? Da, toată lumea în jurul meu se vaită. Toată lumea. Eu nu mai suport oamenii care se vaită. Eu nu mai suport oamenii pentru că dacă, asta ți atragi. Zilele trecute, nu mai știu când, acum vreo 2-3 zile a plouat într-o zi, nu mai știu când, sâmbătă sau duminică. Mă uit pe Instagram, pe stories, toată lumea, nu suport ploaia, ce nu-mi place ploaia, iar plouă, Doamne, când vine vara? Deci, ce aveți, oamenilor, ce aveți? De ce vă plângeți că plouă? E un fenomen al naturii. Bucură-te de el când îl ai, o să vină și soarele, te bucuri și de ăla când vine. Tu practic pierzi o zi stând supărat că plouă. Ai pierdut-o, că plouă. Fă ceva cu viața ta, fă ceva cu mentalitatea ta. Sau de trafic, la fel. Mamă, nu mai suport traficul, tu fiind în trafic. Tu ești în trafic. Și oricum nu vă scapi. Nu mai suport traficul, vai, că de unde ieșiți toți, unde vă duceți? Și tu ești în trafic. Chiar vorbeam cu Ramona, o știi, Ramona Dumitrescu de la radio. Da. La fel vorbeam într-o zi, zice, nu-i mai suport pe ăștia prin trafic să plâng în continuu. De ce faci asta? Găsește binele în și claxonează și stai, frate, unde te duci? Găsește, binele în orice situație. De ce să te omori așa degeaba? Uite cum trece timpul stând nervos. Nu există așa ceva. Eu nu mai pot. Și scot din viața mea sau de pe lângă mine oamenii care sunt atât de negativiști. Nu ești în stare să vezi binele, nu stau pe lângă mine că mă trage în jos. Dar nu că îi zic, mă depărtez, nu stau, nu comunic, nu mai... Și mi-adun pe lângă mine doar oamenii ăștia care sunt ca mine. Hai hui așa. Hey. Baterii noi mereu. Baterii, exact. Și pe pozitiv, 777. Păi nu ai fost născută pe 7-7? Iauți. Vezi? În luna 7-a? Da.
Asta ești tu, baterie. Da, 777. am zis. Ia zi, ce mai e acolo? La nebine sau la greu? Ia zi. Să rămâi gravidă cu un tip pe care abia l-ai cunoscut Așa? sau să iubești pe cineva care nu-și dorește copii? Care era prima să rămân gravidă cu un Tip pe care abia l-ai cunoscut. Da, asta. Asta. Prima. Nu poți să fii cu cineva care nu-și dorește copii. Nu. Nu pot. M-am mai întâlnit la un moment dat cu un domn care avea un copil dintr-o căsătorie anterioară, nu mai avea treabă cu soția, copilul însă era la el, așa s-a primit custodia și era foarte ok omul în general și a venit discuția despre treaba asta că îmi doresc o fetiță și eu îmi doresc. Și am zis, dacă vrei să continuăm, să știi că în viitor mi-aș dori lucrul acesta, în viitorul cât mai apropiat, adică n-aș vrea să... Și el a zis, păi da, eu am copil, eu nu mai îmi trebuie. Păi și ce facem? Te gândești doar la tine, adică și am zis, îmi pare rău, noi aici trebuie să încheiem această călătorie pe care am început-o de o lună. Păi da, dar stai că mi-mi place mult de tine și așa, știi? Și ce? Eu vrei să stau cu tine doar pentru că îți place ție mult de mine? De trebuie să te gândești și n-a fost la nicio negociere, n-a fost nimic. Nu, păi dacă un om îți spune din prima că el nu mai vrea un copil, de ce să mai stai să negociezi cu cineva care asta știe că vrea? Tu practic îți mai pui niște timp de pierdut pe lângă el. Păi poate voia la un moment dat. Da, stau eu să te conving pe tine să vrei un copil. Nu așa funcționează. Vrei sau nu vrei? Albă sau neagră? Eu nu mai vreau. Dacă ai idee, uite, vezi, ai spus-o, nu mai vreau. Dar tu ai și soția, ai de toate, ce-ți mai trebuie? Avem 3 copii, să ne dea Dumnezeu sănătate. Doamne ferește, 3 copii ai tu? 3 copii avem, ce da. tare. Păi ce bravo, mă, normal că ești bine. Ce mai vrei de la viața mea? Nu mai, păi deja sunt Câți ani au fetele copii? mari. Fata cea mare are 21, 15, cea 21 de ani. Da. Doamne ferează, tu ai fetiță, fată da. de 21 de Da, ani. cu Ilinca sunt de când avea 7 ani. Deci ea avea 7 ani când am cunoscut-o pe soția mea, Carina avea 4 ani. 3 ani. Deci ambele Așa. fete sunt din altă... Fata mea are 15 ani acum din prima mea căsătorie, fata soției mele are 21 de ani. Și când am cunoscut-o, eu avea 7 ani. Și avea 7 ani. Și acum David are 7 ani. Și David este Al nostru. A mea, ei și al nostru. Da. Ce tare! Da. Și vă înțelege super Da, bine. Ilinca, tocmai Fetele, ce dai seama, au crescut, toată dezvoltarea lor a fost... 21 de ani, Ilinca s-a întors, s-a mutat din nou la noi. E super. Din nou, de ce spui din nou? Asta Păi cu un iubit sau ce? Da, se mutase singură și acum s-a întors, da, și stă cu noi. Și vă place lucrul E ăsta? wow. E wow. Aveați un gol în suflet wow, când a da. plecat, nu? Nici nu știam că eram atât de liber și aveam atât de mult timp. Este fascinant. Este, cum să zic, am atât de multe sentimente pe care n-aș fi crezut că o să le am decât în situația asta. Pentru că așa mi-a dat Dumnezeu să iubesc și un copil care nu e al meu, știi? Exact. Și Când ai se de pare oferit, că păi ai. E Exact. copilul meu, adică nu seamănă atât de mult seamănă cu Ilinca cu mine, mai mult decât cu maică sa. Este un pic cam logic atâta timp Da. cât a crescut acolo. Da. Ceea ce e foarte important și cine a zis lucrul ăla că nu e neapărat părintele tău cel care te naște, știi ce zic? Da. Și cel care îți oferă educație și care are grijă de tine, a zis destul de bine. Dar foarte tare, îmi place, Da, îmi place suntem- povestea voastră. Da, avem o poveste nebună. Suntem doi nebuni. Da, Și dar am zis, sunteți gata, nu bine, mai. ați fost și Da, sunteți. da. Am trecut prin toate etapele. Ei, înțelegi, ale... așa vreau și eu, să trec prin toate, și la bine și la rău. Eu nu vreau să stai lângă mine doar când sunt happy și fericită. Da. Și invers, la fel. Da, sunt momente și momente. Exact, nu e tot ușor. Familia e cu totul. Vine cu de toate. Vine cu tot pachetul, știi? Și Exact, nu dai uneori înapoi zice, când păi, e dar greu." ce îți trebuie ție? Că tu ai o viață frumoasă, care și Păi da, știi... Asta suntem spun că oamenii nu văd exact tot suntem ce e de oameni fapt. și, ce crezi? Și la noi se întâmplă chestii și la noi... Sunt nevoi, sunt discuții, sunt orice. Absolut. La nebine sau la greu? Ramona. Zi. Să statueze artistul greșit numele iubitului. Să statuezi ce? Să statueze artistul Tatuatorul. greșit numele iubitului Așa? sau să aibă el tatuaj cu fața fostei. Să aibă el tatuaj cu fața fostei.
E pielea lui, la mea trebuie să fie curată. Ce pielea mea. Păi și bă? cum o să vezi așa, să-i vezi Lasă-o, fața? mă, că nu mai se întinde pielea după un timp, nu mai rămâne la fel fața Se ei. face că... ridată, nu? Și oricum și-a făcut când ea avea 20 de ani și fața ei se schimbă, ce nu mai arată ca ea. Ce vorbim noi aici? Hai că știu eu că am mai văzut, are tata aici ceva. Tata și-a făcut aici pe mână o inimă de aia cu săgeată și a scris Ana, Așa. de la o iubită. A fost o iubită. Și după aia a luat-o pe mama, pe care o cheamă Ana. Și a mințit tot timpul că pentru ea a fost făcut tatuaj. Și abia încoace, bătrânii a spus că de fapt era ailaltă, care a fost el înainte. Cu care? Și ce a zis mami? Ce să mai faci? Ce să mai faci acum? Și nu mai e ce să faci. Și mai are aici un caluero. Și caluero? Așa. Scris, zici că e bătut de... Nu știu, zici că e bătut cu Sorcova. Nu știu. E ceva rău, asta zic. Dar nu mai contează. Astea rămân niște desene, că și eu am. Eu am 27 de tatuaje. Câte? 27. 27 de tatuaje? Da, toate sunt foarte mici, aruncate așa pe corp. Nu prea se văd. Și ce scrii pe ele? În mare. Păi am după urechi 0707, data de naștere. Am aici... Număr de matriculare. Da, ca să, dacă mă pierd, să mă găsească ăștia. Știu cum au câinii și pisicile. Da. Așa. Am aici o constelație rac. Că ești rac. Da, am aici un praf de stele. Gen când faci așa și sar steluțe. Aici scrie I refuse to sink. Frumos. Nebună rău. Aici love never dies, revel in chaos, love. Am pe aici smile și happy și aici run with the wild horses. Și în mare parte le am pe spate, unul în care scrie Hakuna Matata, unul care scrie My superpower este puptare, unul care scrie asta de unde a venit? Love never dies. A? My superpower is pup tare? Așa sunt eu, My superpower este puptare. Ok. Pup și pup. Așa e vorba mea asta, pup și pup. Pe picioare am un avion, un palmier, sun, sand, beach, because I'm in love. Și nu mai știu ce mai am. Cred că mai am pe aici de asta cu dragoste. Nu mai știu. Stai să vedem că uită. Că... Nu te uiți tu, mă uit eu, stai liniște. Ia vezi ce scrie. Hai mă, că All we need is love. All we need is love. Ca și uita drag. Vezi că uiți? Vezi? Da, da. Deci poate să aibă și fața lui bunica sa, că uităm tot. Și mai am. Da, astea mici aruncate și mai vreau să mai fac pe spate. Și am și un soare pe spate. Un soare desenat, ca și cum ar fi desenat de un copil de clasa 3-a. Știi? Da, acolo. Gen așa, cu niște... Ce frumos. Bravo. Foarte frumos, senzațional. Ești tattoo lover. Senzație majoră cu 40 la oră. Și eu am niște tatuaje, dar nu știu câte am, adică nu m-am calculat exact. Da, sunt câteva. Mai fac. Da, te uiți în palmă, ci că mai fac. Mai fac, am mai avut unul aici și s-a șters. Și asta Păi în palmă unde? Da, dar eu insist să-l fac, să țină până la un moment dat. Că și ăsta la fel, a zis că nu ține și l-am făcut de 3 ori și acum ține de vreo 5 ani. Ah, ok. Am insistat. Dacă insisti, Love love, exists. dragostea nu moare niciodată. Hai că ți-am dat acum... Păi cum n-ai zis că te dezîndrăgostești tu? Mă Da, dragostea nu moare niciodată. Dragostea pe pământ mă refer. Absolut. Dragostea. Noi trebuie să oferim dragoste. Dacă avem de dat, să dăm. Haide, întreabă-mă. Să te invite la cină Brad Pitt sau Cristiano Ronaldo? De dragi că nu-mi place niciunul. Are ce mai rău din ce e rău, ce să zic. Cel mai puțin rău dintre Brad Pitt și Ronaldo? Probabil... nu știu, frate, că nu mi-a plăcut niciunul. Nu am fost fiartă pe actori de ăștia, fotbaliști super cunoscuți. Pe fotbaliști de ăștia, de ei noștri necunoscuți. Bine, mă, Brad Pitt, cred. Ca să merg la olărit cu Brad Pitt. La olărit cu Brad Pitt, da. Corect. Așa, zi. Dar cine a fost idolul tău când erai mică? Da, nu am avut idoli. Eu, în primul rând, am avut televizor până la 14 ani, ești nebun? N-ai avut televizor până la 14 Nu! Bine, și când am avut prima dată... 10 ani. Și când am avut prima dată, în primul an, 2 ani, atunci i-am văzut prima dată când am avut și eu antenă, i-am văzut pe Răzvan și Dani. Wow. În primul lor an, care erau la Național. La Național, da. Și mi s-a
am rămas fascinată de ce era acolo. Am zis, wow, cât de tare, cum au intrat oamenii ăștia în cutia asta, în televizorul ăsta, pe unde intru și eu pe lângă ei. Mi se părea că aparțin locului ăluia și că trebuie într-un fel să intru pe vreo gaură printr-o parte de televizor acolo. Îmi imaginam că într-o zi, într-o seară, găsesc locul prin care să intru în televizor, să stau lângă ei, să mă trezesc dimineața acolo cu ei. Eu așa asta visam, da. Și uite că s-a întâmplat. Ai grijă ce-ți dorești, exact. Incredibil. Da, exact, incredibil. Asta da. Asta da, și am ajuns acolo. Ce tare. Aha, hai zi. Să ți se anuleze programarea la epilat în ziua în care urma să dormi la el? Așa? Sau să vezi doar alb-negru? Să mi se anuleze programarea. Oh. Da, asta e. Cine mai mă că moda asta poate să presupună că așa se poartă cu păr lung? Bushi. Bușii, da. Dar oricum e cazul că acum ai epilare definitivă și nu te mai duci de multe ori. Te duci de 2 ori pe an. Da, corect, și asta. Și ultima întrebare de la nebine sau la greu. Să salvezi de la nec un copil necunoscut sau soacra? Un copil necunoscut. Un copil necunoscut. Da, poate n-am mult să mă judec acum, dar am un suflet de copil, pur. Iubesc prea mult copiii și animalele. Adică și le acord prea multă grijă și mie milă multă și e mult. Aici, pe subiectele astea e mult. E o sensibilitate aparte. Poate că și eu fiind copil nu am primit tot sau prea multe și atunci simt să le dau, unui copil. Și animalele. Nu mă întreba de ce, dar mă omoară. Asta da, am crescut, aveam 15 pisici când eram acasă, la țară. Aveam curtea plină de pisici, dormeam cu ele, le făceam unghiile cu ojă, le culcam pe picioare, pe pernă. Cucu! E ceva experiență acolo. acolo. Aveam câini mari, mulți. Aveam, da. Păi normal că de-aia iubești animalele, că ți-au fost și dragi când erai mică. Am crescut cu ele, da. Dar pisicile sunt ceva extraordinar pentru mine. Băi, extraordinar, mi se pare incredibil. Nu pot să trec așa pe lângă o pisică să nu... Asta este, am un suflet extraordinar de mare. Nu cap deodată, dar aia e. Asta e. E sufletul meu. Așa. Da, păi o să încapă mai mulți la un moment dat. Mă refer, da, știu ce vrei să zici și Doamne ajută. Că o să descoperi că poți să iubești și 2 copii sigură, la fel de mulți sigură. și sunt ai tăi și... Sigură și deschisă, da. Numai că eu altfel de iubire, dar da. Da. Că și pe copii iubești, chiar dacă sunt 2 ai tăi, tot iubești, dar diferit. Dar tot da, normal, normal, da, sunt de acord. Nici n-am dubiu, nu există îndoială. Și când o să fii mămică? În ce an? Anul viitor. Anul viitor o să fii mămică, ok. 2024 sau 2025? Mai stau. Eu oricum am zis că pornesc de acum, de final de 2023, procesul pentru, s-au deschis căile și ceacrele pentru direcția asta încă de prin septembrie s-au deschis. Ok, s-a încercat sau... Și se prinde acum 2024. Ascultați la mine. Cu actualul care ești acum sau nu știi? Asta nu pot să spun neapărat, încă mai aștept de primit niște chestii să văd dacă sunt... Ce spuneam acolo? Am înțeles. Că și până la urmă trebuie să le dai șanse, că dacă nu le dai șanse nu vezi. Asta zic. Păi că nu poți să-i tai din fașă. La 2 întâlniri nu poți. Nu, sunt conștientă de acest lucru. Cel puțin 3 luni. Minim trebuie să aibă de când. Da, ok. 3 luni minim în care să vezi cum se comportă, ce ți oferă, ce principii și ce valori are. Și, dacă nu e ok, după aia o să ies cu altcineva, probabil, care va apărea în viața mea și mi se va părea deschis sau așa mai departe. Așa că chiar aș fi avut un mesaj de transmis. Dacă mă vedeți acum cu un om și peste 2 luni cu un alt om, nu înseamnă că sunt vagabondă, înseamnă că vreau să cunosc un om ok, da? Pentru că altfel n-ai cum să-l cunoști dacă nu te duci să te întâlnești cu el, să-l vezi, să vorbești, să încerci, da. Că nu te duci ei unul și le-ai luat acasă și gata, hai, tu ești soțul meu. Asta înseamnă să cunoști oameni, să ieși la întâlniri. Asta e mesaj pentru... Și de încurajare. Și de încurajare, pentru evident, da. Cei care sunt singuri și sunt mulți care sunt singuri. Oh. Dar sunt și multe fete care sunt singure și... Păi știu foarte bine.
E foarte bine? De ce? Nu, știu foarte bine. Știu foarte bine, da. E ceva rău. E ceva rău în zilele astea, să știi. Cu dating-ul, cu principiile, cu ce își doresc. Da, nu mai doresc nimic, nu mai fac nimic. Nu mai stau să rezolve. Nu e bine. E imaturitate multă? Imaturitate, lasă imaturitatea, că asta poate mai lucrezi dacă ai avea din ce, dar nu prea ai din ce. Nu vor, ce tot am vorbit în seara asta, știi? Nu vrei să evoluezi, nu vrei să treci niște granițe, stai într-un mediu comod și aia e. Pe principiu, dacă vrea asta să se mărite cu mine, să vină ea la mine, știi? Sau pe principiu, ia tu flori că-ți dau eu banii, știi? Ce-i asta? La fel, când mai vorbeam cu unul acum ceva timp, mă îmbolnăvisem de răceală, nu mai știu, acum ceva luni de zile. Și vorbeam la telefon într-o seară și trebuia să ieșim la masă. Că haide, că vin să te iau în jumătate de oră și am zis, mă simt foarte rău, mă doare capul de nu mai pot și încep să am frisoane. Așa mă simt în momentul acesta. Și zice, hai bine, pune-te și dorm, că trece până mâine dimineață. What? Cum adică pune-te și dorm, că trece până mâine dimineață? Dar unde e vorba aia? Ai nevoie de ceva, ai nevoie de un paracetamol. Vrei ceva sau ceva, nu știu. Vin la tine să am grijă. Orice. Sau... Înțelegi? Oamenii nu mai au, ok. Nu. Și eu nu i-am mai scris când tu așa îmi vorbești, mi-a zis, ok, bine, mulțumesc, noapte bună. Și a doua zi mă sună, hei, ce faci? Ieșim? Nu mai ieșim niciodată, nu știu dacă te-ai prins. Adică, nu mai ieșim. Dar de ce? Ce s-a întâmplat? Zic, dacă tu ai acum 42 de ani și eu trebuie să-ți explic ție ce s-a întâmplat, e rău. E rău dacă tu n-ai... Nu, e rău. Dar o să-ți explic doar ca să știi așa pentru tine, este foarte greșit sau a fost greșită atitudinea ta față de mine aseară. Și poate chiar dacă n-aș fi fost sau n-am fi fost într-o oarecare relație, ca și om, pentru că tu vorbeai cu mine și eu ți-am spus că sunt într-o situație grea, pe tine te-a durut undeva, nu ai ce să cauți în jurul meu, nici ca om, nici ca prieten, nici ca nimic. Și poate înveți tu ceva în general de acum încolo să știi cum să te comporți și să știi că în viața asta mai contează și alte lucruri, nu doar superficialitatea asta proastă. De nu te interesează de nimeni. Da. Eu aș vrea să-i văd pe ăștia toți care se comportă așa în situații de-astea, să ajungă ei într-o situație foarte grea și pur și simplu să nu fie nimeni acolo să le ducă o pastilă sau un pahar de apă sau ceva ce au nevoie sau, nu știu, un pansament la cap rece. Aș vrea să-i văd, jur, aș vrea să-i văd în situația. Bine, eu n-aș putea să-i las, că nu mă lasă sufletul. Dar asta voiam să te lasă sufletul. Nu mă lasă, dar ca idee, tu chiar trebuie să ajungi acolo să-ți dai seama că ar trebui să te întorci un pic la umanitate și la, nu știu, la bun simț și la responsabilitate, ca la Rompetrol. Pe bune... Nu știu, eu sunt foarte pornită pe treaba asta oarecum, dar în același timp am înțeles că atât se poate și că singură nu pot să mut prea mulți munți și să-i fac pe toți să se schimbe și să-și schimbe atitudinea și modul de gândire, dar în continuare eu sunt la fel și încerc cât de mult pot în jurul meu să țin doar oameni de genul ăsta și să dau, că poate în comportamentul meu prind și ei ceva, cei care mai stau pe lângă mine. Da, educație... Altfel, oricum, suntem pierduți. Suntem extrem de pierduți. Nu știe nimeni, suntem ca niște găini de-alea congelate, fără cap. Știi că alea nu mai au cap. Le-ai tăiat capul, le-ai băgat la congelator. Așa, stai așa, că n-ai nicio treabă. N-ai cap, n-ai gât, n-ai nimic. N-ai! Nu, frate, e ceva incredibil. Mai deci, ce spun noi? Sunt puțini bărbați adevărați, nu? Puțini spre deloc. Eu ce am întâlnit în ultimul timp și tot am ieșit la dating-uri. Pentru că ți-am zis câteva povești din tot ce am ieșit. Momentan ți-am zis, e ok, dar este incredibil ce se întâmplă. Este incredibil. De o prostie, de o, nu știu, nesimțire, o lipsă de respect, incredibile, fără nicio limită, fără niciun capăt sau o oprire, să zici, stai că poate exagerez aici ca nesimțire. Nimic, nu există. Da, mă rog, nu e treaba mea acum, că și cercurile contează foarte mult. Și cercurile contează foarte mult, într-adevăr. Și asta este un alt lucru la care lucrez. Eu ți-am zis că am schimbat foarte multe și mă duc și mă extind și fac lucruri. Și am schimbat lucruri, am schimbat locuri în care merg. Ți-am zis că m-au adăugat atât de multe lucruri noi, călătoresc în locuri în care n-am fost, fac lucruri pe care nu le-am făcut. De exemplu, acum vreo 3 săptămâni am fost și am urcat pe vârful omul. N-am făcut în viața mea sport. N-am făcut sport niciodată. Am 34 de ani, n-am făcut sport. Mulțumesc.
Nu, mănânc orice, oricând, n-am probleme de greutate, de genul ăsta, dar am simțit, băi, vreau să fac altceva, ceva ce fac niște oameni și eu n-am făcut niciodată. Și aveam un coleg care face lucrul ăsta și am zis, bă, vreau să merg și eu să mă urc pe munte. Și el a zis, păi da, mergi dacă n-ai făcut niciodată mișcare, da, oricum e ok, am grijă de tine și la jumate când nu mai poți... E ok, nu e un traseu foarte, foarte greu. Da, dar totuși sunt, 2-3 ore de urcat, 2-3 ore de coborât. Și mi-a zis, dacă nu mai poți, la jumătate, ne întoarce, nu-i problemă, când trebuie să urcăm până la capăt. Și am fost prima avion până acolo și la fel și, băi, incredibil, n-am mai văzut așa. Păi, zic, înseamnă că am simțit să fac lucrurile să fac altceva nou. Aia ultima e ceva incredibil. Pentru că e lungă, da. Și numai acolo simți că ți-ai acolo simți, da. Păi da, pentru că e urcat în continuu și e lung. Exact. Și mult pentru un om care nu se mișcă niciodată și nu face sport niciodată. Dacă e să o luăm așa. Da, aveam impresia că ai făcut sport, pentru că tu arăți fit. Că sunt înaltă și fit, da, și toată lumea îmi zice lucrul ăsta. Dar nu, n-am făcut, sper să mă mai țină fizicul așa, să nu trebuiască să fac prea curând, dar niciodată nu știi. Păi trebuie să te apuci de sală, gata, trebuie musculatura, știi? Da, exact. Chiar dacă sunt eu slabă și așa, să lasă. Ai nevoie de musculatură, ca musculatura e cea care ne ține tineri. Plus că, exact, pe interior, că obosesc, dacă urc cu 2 scări, obosesc, știi? Și atunci de-aia trebuie să faci puține mișcare. Mai ești ca la facultate, să mergi 10 etaje până exact, să alergi ca nebunul până sus și să n-ai nicio problemă. Urc 2 etaje sus. Antrenament, da. Cum, spune-mi, voi să zici ceva? Nu, zi. Mulți cred că e ușor ce faci și, sincer să fiu, te felicit pentru că știu ce înseamnă să fii zi de zi la nivel înalt, direct, live, pe TV, atâtea ore și la fiecare cameră care e pe tine, în momentul ăla trebuie să spui ceva. Da. Și trebuie să fii și spontan și dacă nu e spontan, te înveți să fii spontan. Exact. Și asta e un lucru pe care îl admir foarte mult la tine, pentru că te-ai menținut foarte mulți ani. Da. Și nu te-ai ars. Și bine. Da, nu am ars, da. Nu te-ai ars ca imagine, ca ce am avut de făcut, da. Am aud asta destul de des și în continuare se pare că sunt pe o pantă. Și ce crezi că a contat? Eu cred că cel mai mult și în continuare a fost și este naturalețea și autenticitatea mea. Nu m-am gândit niciodată că eu trebuie să fiu naturală. Știi, nu mi-am impus, eu trebuie să fiu naturală ca să ajung acolo. La mine lucrurile au mers natural, așa cum pentru că așa ești tu. Așa sunt, eu nu vreau să adaug sau să iau ceva, să scot ceva din ce am. Vreau să merg așa în continuare și să dau ce îmi vine pe moment, ce am atunci. Ai întâlnit 10.000 de oameni în anii ăștia de când ești acolo și ai observat cum sunt unii oameni care sunt diferiți când dau drumul la cameră. Da. 90% din ei. Total diferiți, 90%. mi se pare incredibil. Băi, se transformă, li se transformă și vocea. Da. Sunt oameni care își lucrează vocea să fie altfel. Dar nu știu dacă își lucrează vocea. Cred că își lucrează, gen și-o pregătesc înainte. Sunt mult mai serioși unii, alții sunt mai vor să dea, ca să dăm bine. Alții. Mi-am dat seama de chestia asta că sunt, cred că 90% din oamenii care apar la televizor în divertisment. Așa. Nu sunt cum sunt ei de fapt. Da, exact. E adevărat asta? Din ce ai observat tu? Din ce am observat eu ca și invitați, că noi suntem la fel. Noi, eu, Răzvan, Dani, Ristei, suntem la fel, suntem exact la fel cum ne vezi la televizor, suntem și în realitate. Și probabil lucrul ăsta ne-a ținut foarte mult timp legați și încă în continuare ne unește foarte mult. Avem foarte multe lucruri în comun și totul devine foarte lejer și foarte normal între noi, știi? Că atunci nu ai nimic de ascuns sau să zici, stai că am uitat să zic un lucru într-un fel sau să am o atitudine nu știu cum. Nu, și atunci dacă merge natural așa de înainte, e o legătură extraordinar de strânsă și ca să-ți răspund la întrebare, da, sunt foarte mulți, am văzut dintre invitați care vin așa. Mamă, deci vorbești cu ei, ajung pe pauză, te salută, hei, ce faci, bună! Și când ai intrat, fața e altfel, vocea este altfel și prezența este altfel și de multe ori nu îi ajută. Nu îi ajută deloc. Ei cred că fac ceva mai bine, dar nu este deloc mai bine. Este mai rău decât ce am văzut eu în pauză când a venit să mă salute. Pentru că, iată, ajungem tot aici, falsitatea e ceva rău și ceva neplăcut. Sau e plăcut pentru, știi cum e, în general farmecul ți este de folos circa 15 minute, după aia ar trebui să știi ceva. Ar fi bine să știi ceva.
Știi? Da, mai sunt și citită așa. Dar nu arăt lucrul ăsta ca să nu se ceară mai mult de la mine, știi? În general. Da, să știi. Da. Dă-le mai puțin Ca să nu aibă așteptări. Exact. Să te descoperi în continuu. Da. Uite așa, eu vorbesc ebraică, ca idee. Da? Asta e o altă chestie. Wow, asta e tare. Cum ai învățat? Am muncit în casino, iată. Ți-am zis că am muncit și în casino și acolo erau foarte mulți evrei și a trebuit, pentru că ei nu învățau engleză, ca să vorbești cu ei în engleză, a trebuit să învățăm noi după ei ebraică. Și iată că am învățat la nivel conversațional cu ei și chiar știam foarte bine, când am lucrat acolo, acum îți dai seama, îmi scapă cuvinte, îmi scapă, mai știu și așa să formulez o discuție cât de cât, dar am pierdut multe. Dacă nu practici, uiți orice. Dar mi s-a părut foarte tare și o limbă interesantă, fiind atât de grea, pentru că e o limbă foarte grea, cum e și arabă și așa mai departe. Sunt grele, dar mi se pare foarte tare. Și aș mai vrea să învăț ceva așa, mai ieșit din comun, dacă se poate chineză. Da, am nici pe ideile mele, ce vrei. Bravo, fructifici timpul la maxim, asta e. Găsesc tot timpul ceva de adăugat la mine, nu e de stat. Nu e de stat, tu pui tot materialul ăsta pe YouTube? De ce? Ți se pare prea mult? Nu, te întreb. Adică e așa mult, pui? Mi se pare tare. Da. Îl montezi. Îl mai montezi așa pe aici pe acolo. Nu, pe aici pe acolo, când a căzut sticla aia, când n-am mai făcut. Asta zic, dar nu tai vorbele, că eu am vorbit mult. Nu. Așa, mă pui acolo să o vadă oamenii. Nu. Sunt la fel de încântat să te revăd așa cum sunt mereu să te văd. Da? Pentru că ești o tipă foarte mișto și autentică. Și te încarci de la mine, nu? Nu, eu am bateriile mele. Nu, dar în general sunt o rază de lumină într-o încăpere, recunoaște. Da. Că nu vin, eu când vin se înseninează. E bine să ai asta despre tine. E foarte bine, este extrem de bine. E bine să ai o părere bună despre tine, dar nu e exagerată. Sunt machiată de câte zile? 12, de 15 ore? Cam așa. Da, te mănâncă fața, nu? 15 ore. Nu? Că am văzut că de tot scrăpinai de tot. Nu, dar nu mai stă bine, nici Nu, stă foarte bine. Dar știu să mă machez, asta e, că de-aia îmi ține bine. Te machezi singură? Da. Fiecare dimineață? Da, mă machez singură și îmi fac părul singură la neața, fiecare zi. Lumea ar fi avut impresia că ai make-up, hair. Avem acolo make-up și hair, avem, dar dintotdeauna mă machez și mă aranjez singură, tot. Bine, am o stilistă la haine, îți dai seama, dar... Da, păi normal, câte haine să ai? N-aia zic. Dar în fiecare zi negreșit, tu îți faci eu fac tot ce vrei, tot ce vezi la fața mea, eu fac. De-aia mă urmăresc fetele, mă pun să mă dau cu tuș, toate primesc multe mesaje, mă pun să mă dau cu tuș ca să învețe și ele. Dacă și eu l-am observat, ce vorbești eu, n-am nicio treabă, dar l-am observat, uite ce perfect e cum zile. Da, n-am nicio problemă, îl fac imediat în câteva secunde, dar și asta presupune antrenament, ca orice, că nu m-am născut nicio învățată și n-am făcut niciun curs. Dar făcând atâția ani în fiecare zi, te înveți. Ți-a ieșit. Îți pui din alea cu plasturi, din alea cu nu știu ce. Dracu, nu pun nimic. Cu mâna direct? Direct și cu pensulă moale. Că și aici e pensulă moale, pensulă tare, tuș lichid, tuș solid. E ceva. Nu mă pricep, dar vreau să parcă mă pricep. Da. Dar mă rog. Da. Nu, chiar nu vreau să mă pricep la tot. Am trecut așa în revistă viața ta și toate lucrurile pe care sunt convins că parțial pe care le-ai făcut. E ceva pe care ai făcut o nebunie de care nu știe nimeni? Păi tu vrei să o spun ție aici? Da. Nu, n-am făcut o nebunie pe care să o pot spune aici. Dar oricum, în viața mea eu n-am fost extraordinar de rebelă. N-am dat niciodată pe afară cu rebeliunea. Sunt prea aproape? N-am dat niciodată pe afară cu rebeliunea să fac chestii ieșite din comun. Dar la un moment dat, când aveam un iubit... ăsta evreu, că am avut un iubit evreu. Așa. În perioada cazinoului. De ziua lui am făcut un afiș foarte mare cu Happy Birthday. Era în limba lor, nu era în engleză sau așa, cu la mulți ani Neșamașeli, care de vreo, nu știu, 18 metri sau ceva de genul, pe care l-am pus pentru că el locuia la etajul 9 și l-am pus pe mijlocul drumului, într-un rond. Stătea în rond la Hovari, cred că e acolo. Știi? Rondul ăla mic. Da.
Știi că e un rond mic acolo și am făcut un ăsta foarte mare cu la mulți ani, l-am pus pe jos pe mijlocul șoselei, am oprit mașinile și l-am sunat să se uite pe geam. Să vadă că i-am urat la mulți ani în limba lui frumos. La 12 noapte. Wow! Asta Exact. tare de tot. Exact. Am avut curaj să opresc și mașinile pentru câteva minute din toate direcțiile. Fiind rond, mașinile veneau de peste tot, dar am pus chestii pe drum. S-a prescris, nu mai contează, ca să nu treacă oamenii pentru câteva minute. Și au văzut oamenii ce făceam și nu s-au supărat, îți dai seama. Ce A fost romantic. drăguț. Da. Eu fac așa chestii drăguțe pentru bărbatul din viața mea. Sunt foarte ok. 100%. Unora le-am mobilat și casa, dar mă rog. Da, asta trecem peste asta. Păi, Da, asta a fost, cred că, ceva mai nebunesc. Așa eu nu fac chestii extraordinare. mai viața nebunesc că mea. a fost ăla cu mobilă. Mai nebunesc a fost ăla că i-am cumpărat lui. Da, Dar, Doamne ajută, măcar să fie fericit pe mobil. pe mobila aia, pe canapeaua Patul aia. tău și pe canapea. Pe muzica ta cum era. Exact. Wow. Și ai apucat cât timp să stai cu tipul ăla, e vreo? Cât ai stat? Cu care i-am zis la mulți ani? Da. Am stat 1 an jumate. Am stat 1 an jumătate, după aceea a plecat la el în țară. S-a mutat. Și oricum eu nu voiam să mă duc în religia lor. Nu eram pregătit, eram tinerică, mie trebuia să mă distrez în viață, nu mă duceam să mă convertesc, să mă mărit atunci. Na. După aia m-am măritat la 1 an în București. Ai pus punctul pe ei. Da. M-am măritat, am fost doar cu linia civilă. N-a fost nuntă cu fast. A fost cu linia civilă, pur și simplu. Bine, totul a avut un rost, asta e caleta și... Exact, nu, eu nu judec faptul că am făcut ceva, din contră, asta am zis și la început. Așa au fost așezate, așa trebuia să se întâmple, am avut de învățat câte ceva din toate. Cel mai mare vis al tău acum? Să fac o fetiță. Fetiță neapărat. Fetiță, îmi doresc foarte mult. Foarte mult îmi doresc o fetiță. Băi, extrem de mult. De așa frumos să o iau cu mine la plimbare, să-i fac eu codițe și să mă îmbrac frumos în rochițe. Să dea Dumnezeu să ai o fetiță. Păi eu să am. Stai, nu? Am. Ai, e acolo. E În sistemul tău. trimisă, exact. Emma. Emma, așa o să cheme? Să ne pună Roma, am tot organizat ce ai, nu vezi, pe ore, pe zile, pe tot. Ce tare. Abia aștept să o cunosc și eu pe Emma. Da, și eu o să o cunosc personal, că așa e. Ai văzut-o în vreun vis mari, ceva? Da, sau? are ochii mari, are sau păr cum e? ondulat. Da, da. Nu știu de ce are păr ondulat, că eu nu l-am. Și cum ți-a venit? Nu știu, așa am simțit eu de câțiva ani încoace, simt că trebuie să fac o fetiță pe care o cheamă Emma. Are pielea foarte albă, nu înțeleg de ce. Poate așa, poate mai târziu se mai închide la culoare, dar are pielea foarte albă și ochii mari și verzi. Și ai visat-o? Nu știu dacă am visat-o. Probabil că am visat-o la un moment dat și nu-mi dau seama, știi? E subconștient. Eu am în viziunea mea, ce vrei, ea e în viziunea mea. Ce tare. E nebună. Nu, e tare, da, aștept să este văd. foarte tare, da. Și eu zic la fel. Lucrez. Mă duc să-mi fac AMH săptămâna următoare. Doamne, ce sinceră sunt și nu pot să cred. Da, mă duc săptămâna viitoare, că nu mi-am făcut niciodată, să văd câte mai am ouă, ca să știu sigur că se apropie momentul. Dacă nu, să mai produc. Ce frumos, abia aștept să o cunosc pe Emma. Să fie așa să fie mai bine decât ți-ai imaginat Exact. și să aibă toate așa, viața ta să fie plină de iubire și de fericire și respect și... Este, că dacă eu așa sunt, normal că asta o să și primesc. Mă bucur că ai venit la vorba lui Jorge. Ramona... Eu mă bucur că ai venit la vorba... Că am venit la... Mă bucur că ai venit la tine în seara asta. Da, mulțumesc. Dragilor, voi știți ce aveți de făcut, să dați comentarii, like-uri, share-uri, să dați fară în țară. Ramona a fost cea mai sinceră invitată de până acum, cea mai deschisă. Vă îmbrățișez cu drag, capul sus, nasul jos.